Dragii mei, povestea pe care urmează să o aflăm azi împreună este una dintre cele mai tulburătoare și mai controversate povești din istoria recentă a adopțiilor internaționale. E o poveste în care realitatea bate ficțiunea cu mult. O poveste despre o fetiță născută într-un orășel din Ucraina, care ajunge în America, unde trece prin mâinile a numai puțin de 4 familii diferite. O fetiță cu o boală genetică rară, care a fost acuzată că e de fapt o femeie adultă periculoasă deghizată în copil. O fetiță căreia i s-a schimbat vârsta prin decizia unui judecător. Și cum dintr-o copilă de 8 ani devine peste noapte o femeie de 22 de ani. După care e abandonată singură într-un apartament din Indiana, în America, în timp ce familia care a adoptat-o pleacă în Canada fără ea. Asta e ca un fel de scenariu de film de groază, nu? Dar e real. Povestea Nataliei Grace a captivat atenția a 10 de milioane de oameni din întreaga lume. A generat 3 sezoane de documentar pe Investigation Discovery, o dramă pe Hulu cu Ellen Pompeo în rolul principal din Dr. Grey's Academy, articole, sute de publicații, dezbateri peste tot pe internet. Atât că în spatele tuturor acestor titluri senzaționale se află o ființă umană reală. O fată care spune că tot ce și-a dorit vreodată a fost o familie care să o iubească. Și în timp ce voi aveți deja disclaimer-ul pe ecran, profit de moment foarte, foarte scurt să vă spun doar 3 lucruri. Primul, sărbători fericite, dragii mei, Paște fericit, luminat, cu multă sănătate și liniște. Vă doresc tot ce poate fi mai bun, vă doresc tot ce îmi doresc și mie, să fim sănătoși întâi de toate cu toți și să avem multă liniște și parte de multă pace, pentru că lucrurile și așa sunt destul de dezorganizate cam peste tot și atunci cred că măcar înăuntru nostru să avem un pic mai mult de bine. Vă doresc așadar multă sănătate și liniște și, bineînțeles, Hristos a înviat. Numărul 2 pe listă este următorul. Nu plecați până la final. Vă promit că secțiunea de comentarii a zilei de astăzi este explozivă. Chiar vă spun că finalul acestui video va fi demn de tot amuzamentul posibil. Așadar, rămâneți alături de mine până la final, pentru că veți râde probabil la o mare parte copios. Și al 3-lea lucru pe lista mea scurtă este, bineînțeles, nu uitați, dați acolo un like, un share, un hype, în ce doriți voi, cei care mă cunoașteți deja, cei care nu, așteptați până mai încolo dacă doriți să vedeți cam cum decurg lucrurile aici pe canal, ca să puteți face această operațiune. Nu vă costă nimic, e gratis, mă ajută enorm, așadar un like, un hype, un ce vreți voi, oricare ar fi, mă ajută. Mulțumesc și haideți să intrăm în povestea noastră de astăzi. Pe 4 septembrie 2003, în maternitatea numărul 1 din orașul Mykolaiv, Ucraina, o fetiță se naște. Mama ei, Ana Volodimirivna Gava, are o naștere dificilă, are doar 24 de ani, mai are o fetiță mai mare, Iulia. Tatăl noii născute se numea Vadim, dar relația dintre cei doi, Ana și Vadim, deja se destrămase. Când medicii o arată pe micuță, pe Natalia, Ana înțelege imediat că ceva nu e în regulă. Fetița se născuse cu displazie spondiloepifiziară congenitală, o formă rară de nanism care afectează creșterea oaselor, în special a coloanei vertebrale și articulațiilor. E o condiție genetică care apare din cauza unei mutații în gena COL2A1, gena care controlează producția de colagen de tip 2. Practic, scheletul nu se dezvoltă normal și copiii cu această boală au o statură foarte mică, membre scurte, probleme ale coloanei și adesea
dificultăți de mers. Medicii au fost foarte direcți cu mama și i-au spus că fetița nu va putea merge niciodată normal, că va rămâne foarte, foarte scundă și că o operație de corecție ar costa în jur de $100.000. O sumă absolut imposibilă pentru o mamă singură din Ucraina sau de oriunde în altă parte. Femeia a spus mai târziu că ea nu a vrut inițial să-și lase copilul acolo, dar medicii i-au spus nu poți face nimic pentru ea. Ești tânără, ai 24 de ani, nu îți distruge viața, că o să mai ai copii. În acel moment i-au adus noi mame 5 copii ale unui formular de renunțare la drepturi. Femeia le-a semnat pe toate și a doua zi, Natalia, pe care serviciile sociale o botezaseră Natasha, a fost transferată într-un orfelinat din Ucraina. Ana nu avea să-și mai vadă fata timp de aproape 2 decenii. Acum haideți să înțelegem puțin de tot contextul de aici. În Ucraina anilor 2000, sistemul de protecție a copilului era departe de a fi perfect. Orfelinatele erau adesea suprapopulate, personalul era insuficient, adopțiile internaționale erau frecvente și cererea din America mare. Existau agenții de adopție care facilitau toate lucrurile, uneori în mod corect și alteori pe căi discutabile. Copiii cu dizabilități erau, în teorie, cei care aveau cele mai mici șanse ca să fie adoptați. Dar uneori, fix acești copii ajungeau pe listele de urgență. Asta însemnând că familiile din America primeau un apel telefonic care le spunea: ai 24 de ore la dispoziție să vă decideți, altfel copilul rămâne blocat în sistem. Și uite așa Natalia își petrece primii 5 ani de viață în orfelinatul din Ucraina. Se știu foarte puține spre deloc despre perioada asta și Natalia însă își va aminti mai târziu fragmente tulburătoare din viața ei de atunci și va povesti într-un documentar despre cineva care purta o mască verde și îi speria pe copii. Un fost agent FBI specializat în crime împotriva copiilor a sugerat că aceasta ar fi putut fi o metodă, o tactică folosită de personalul supraîncărcat pentru liniștirea copiilor, pentru a-i ține sub control, practic, pentru a-i domina, pentru a-i controla. Fata mai descrie mai târziu și injecții cu substanțe necunoscute care o adormeau imediat și episoade pe care ea le-a descris drept agresiuni de natură intimă. Toate amintirile astea sunt foarte greu de verificat, dar ele ne spun un singur lucru, că orice s-a întâmplat în acei primi ani de viață, Natalia a intrat în sistemul de adopție internațională purtând deja traume profunde în interiorul ei. În anul 2008, când Natalia are aproape 5 ani, este adoptată de un cuplu din New Hampshire, Statele Unite, Diane și Gary Ciccone. Ei sunt cei care îi vor da numele Natalia Lourdes Ciccone. Iar pe ecran o avem acum pe Natalia, cam în jurul acelei vârste, când a fost adoptată prima dată. Cu prima ei familie nu am reușit să găsesc nicio poză și foarte probabil că datorită evenimentelor ulterioare, cum ei nu au mai fost pomeniți apoi, povestea concentrându-se pe următoarele familii ale fetei, foarte probabil că nici nu sunt. Nu am reușit să găsesc o poză cu ei și cu Natalia sau măcar cu ei separat. Foarte probabil că nu sunt. După cum vă spuneam, despre această familie Ciccone se știu foarte puține detalii. Știm că Diane era membră în Consiliul de Conducere al New Hope for Children, care este o agenție de adopție specializată în adopții de copii din Rusia. Gary și Diane aveau deja un fiu biologic și Natalia ajunge în casa lor cu speranța unei vieți noi pe un alt continent, într-o altă limbă, da? Și într-o lume complet diferită. Ceva s-a întâmplat acolo în casa lor. Potrivit documentarelor și mărturiilor ulterioare, în mai puțin de 2 ani, relația se deteriorează. Natalia a povestit mai târziu un episod în care ea se juca cu băiatul familiei, cu fratele ei, da? Și l-a lovit peste braț din greșeală.
ar fi continuat să spună îmi pare rău, nu am vrut să te rănesc, să-l rănesc, copilul, da? Spune ea, dar Gary intră în cameră, începe să țipe și pe măsură ce el țipa din ce în ce mai tare, ea plângea și i-a spus la un moment dat, te urăsc. Și tot ea va spune mai târziu că după acel moment a simțit că Gary nu o mai dorea în casă. Într-o zi Diana ar fi intrat în camera ei și ar fi spus, eu nu voi mai fi mama ta, dar te voi iubi mereu. Diane Ciccone contactează organizația Little People of America, o organizație pentru persoanele cu nanism, și anunță că Natalia este disponibilă pentru adopție. 3 cupluri de persoane cu nanism își exprimă interesul. Printre ei se află Vincent și Nicole de Paul, un cuplu din statul New York, amândoi cu nanism, care au petrecut timp cu Natalia și s-au atașat profund de ea. Avem în imagine pe Nicole, da? Din păcate adopția nu s-a concretizat din motive financiare și legale complicate. Și aici apare un detaliu care a ridicat multe semne de întrebare. 2 dintre cuplurile interesate să o adopte pe Natalia au povestit ulterior în documentar că au fost cam neliniștite, să spunem frumos, de solicitările financiare pe care le-au primit. Judith Irving din Clinton, Indiana, a spus că Diane i-a cerut să acopere costurile legale în jur de $25.000 dacă dorește să o adopte pe Natalia. Mi se pare nebunesc, a spus Judith, cum poți adopta un copil, să cheltuiești $25.000 și după doar un an să vrei să scapi de el. Unele persoane au speculat pe rețelele sociale că familia Ciccone ar fi fost implicată într-un fel de sistem de revânzare a copiilor adoptați. Dar nu există niciun fel de dovadă oficială în acest sens. Ce se știe sigur este că în aprilie 2010 cuplul Ciccone renunță oficial la drepturile părintești asupra Nataliei, invocând comportamentul ei deranjant și perturbator. Natalia avea 7 ani. Și acum vom ajunge împreună la partea poveștii care a schimbat absolut tot. Christine și Michael Barnett locuiau în Westfield, Indiana, 3 fii biologii, Jacob, Wesley și Ethan. Fiul cel mare, Jacob, un copil genial, diagnosticat cu autism la 2 ani, medicii le spuseseră părinților că există posibilitatea ca el să nu vorbească niciodată. Dar Christine l-a scos din sistemul de educație specială și l-a învățat acasă, urmărind să vadă care sunt pasiunile băiatului, și anume astronomie, matematică, fizică. Rezultatele au fost extraordinare. La 9 ani, Jacob a început să lucreze la o teorie originală în astrofizică și la 12 ani participa deja la cursuri universitare avansate. La 15 ani a fost admis la prestigiosul Perimeter Institute for Theoretical Physics din Ontario, Canada, și se spune că are un IQ de 170, mai mare decât al lui Einstein. Christine a scris și o carte despre creșterea băiatului, Scânteia se numește cartea, Scânteia, povestea unei mame despre cum a crescut un geniu. Cartea a apărut în 2013, a primit recenzii excelente, iar familia Barnett, pe lângă toate acestea, mai conducea și o organizație caritabilă numită Jacob's Place, locul lui Jacob, care oferea programe pentru copiii cu autism. Pe scurt, din exterior avem noi așa o familie model, o familie dedicată, iubitoare, cu o poveste, cu o istorie inspirațională de depășire a limitelor. Și în primăvara lui 2010, Michael Barnett povestea mai târziu că a primit un telefon de la o agenție de adopție din Florida, agenție care le-a comunicat că există o fetiță de 6 ani din Ucraina cu o formă rară de nanism care are nevoie urgentă de o familie și că ei au 24 de ore la dispoziție ca să se decidă, altfel fetița urmează a fi predată serviciilor de protecție a statului. Am vrut să ajutăm pe cineva care era în pericol de a nu fi iubit niciodată. Sunt cuvintele lui Michael, spuse mai târziu într-unul dintre documentare. Așadar, familia acceptă și la doar o zi de la acel telefon, Natalia devine Natalia Grace Barnett. Adopția este completată oficial în noiembrie 2010.
Dar cine a facilitat de fapt această adopție? Michael Barnett a susținut în documentar că el a primit acest telefon de la agenția din Florida, Adoption by Shepherd Care. Doar că, surpriză, surpriză, agenția neagă tot. Și într-un comunicat oficial publicat pe site-ul lor, această agenție declară clar: agenția noastră nu a inițiat nicio comunicare și nu a avut nicio implicare cu domnul sau doamna Barnett în legătură cu adopția Nataliei. Procesul legal a fost finalizat în New Hampshire, unde locuia familia adoptivă inițială. În realitate, în proces au fost implicate două agenții. ASC din Florida, care a vorbit cu familia Ciccone despre relocarea Nataliei, și Gateway Woods din Illinois, o organizație autorizată pentru adopții internaționale conform standardelor Convenției de la Haga, licențiată pentru statele Indiana și Illinois. Iar Gateway Woods contrazic și ei în mod direct afirmațiile lui Michael și au declarat că i-au spus lui Barnett înainte de adopție că Natalia ar avea între 9 și 11 ani și nu 6 ani, așa cum a susținut el după aceea. Adică, practic, familia Barnett știa de la început că vârsta din actele Nataliei nu este una exactă, dar au ales să meargă înainte oricum. Și în serialul Hulu, Good American Family, agenția reală este transformată într-o versiune de ficțiune cu alte nume, personaje inventate sub numele de First Spot Adoption Center, și personajul Sandy Mosley, să știți că nu există, este complet inventat. Realitatea din spatele adopției ăsteia este mult mai tulbure decât tot ceea ce ați putea vedea pe ecran și absolut nimeni nu a fost tras la răspundere pentru modul în care s-a desfășurat acest proces. Familia nou constituită pleacă așadar în vacanță la Disneyland cu Natalia și pare că vorbim de un început de basm, numai că, potrivit Barneților, basmul s-a transformat rapid într-un coșmar. Michael Barnett a susținut că în prima seară, când Christine i-a făcut baie Nataliei, a descoperit că fetița are părul pubian complet dezvoltat. La o fetiță de 6 ani, treaba asta ar fi fost ceva foarte neobișnuit, iar Christine a susținut de asemenea că Natalia i-ar fi spus că are menstruație și că își ascunde lenjeria pătată. Aici trebuie să fac o precizare medicală foarte importantă, pentru că există o condiție numită pubertate precoce, când corpul unui copil începe să se maturizeze fizic prea devreme și, conform unei clinici care a făcut niște studii pe chestia asta, Mayo Clinic, la fete, această pubertate precoce poate apărea înainte de 8 ani. Deci chiar dacă Natalia ar fi avut semnele astea la 7 ani, n-ar fi însemnat în mod automat că este un adult. Michael totuși mai susține și că Natalia avea un vocabular mult prea avansat pentru o fetiță de 6-7 ani și a spus că ăsta a fost practic unul dintre lucrurile care i-au trezit suspiciuni. Pe parcursul a 2 luni de la adopția fetei, acuzațiile Barneților escaladează dramatic și ei au susținut următoarele: că Natalia a încercat să urineze pe fratele de 6 ani, Ethan, că ar fi făcut caca în mașină și că ar fi mânjit caca peste tot pe copil, că a aruncat toate jucăriile fraților în stradă, că a deschis ușa mașinii în mers, că i-a amenințat cu moartea, spunând că o să-i ucidă în somn, că a ascuns cuțite pe supat, pe canapea și pe frigider, că a încercat să o trăvească cafeaua Cristinei cu o soluție de curățat, o soluție de făcut curat, da, cu lămâie, că ar fi împins-o pe Cristin într-un gard electric în timpul unei excursii, că ar fi scris scrisori detaliate despre cum plănuiește să își ucidă noi frați. Într-o scenă tot din documentarele acestea, Michael descrie apoi un moment în care s-ar fi trezit în miezul nopții, văzând-o pe Natalia stând la picioarele patului cu un cuțit în mână și că fetița i-ar fi spus: o să te ucid în somn. Și vorbim de niște acuzații de-a dreptul halucinante și mai rău ca în filmele de la Hollywood, da? Și exact aici o să apară și comparația care a obsedat pe toată lumea, filmul Orphan din 2009, da?
Orfana. În acel film avem un cuplu care adoptă o fetiță din Rusia, apare nevinovată, dar se dovedește a fi de fapt o femeie adultă cu o boală care îi dă înfățișarea unui copil. Femeia din film este violentă, manipulatoare și periculoasă, iar asemănarea acelui film cu povestea Nataliei Grace este izbitoare și nu a trecut neobservată. Cynthia Mans, femeia care o va lua mai târziu pe Natalia sub aripa ei, a declarat în mod public că ea este convinsă că Christine Barnett a fost inspirată de filmul Orphan atunci când a hotărât să îi schimbe vârsta Nataliei. Dar care e versiunea Nataliei în toată povestea asta? Fata a spus printre lacrimi într-o emisiune invitată fiind la Dr. Phil în 2019 că nimic nu este adevărat. Când a fost întrebată despre incidentul cu soluția de curățat, fata a explicat că era lemon pledge, o soluție de curățat masa, și că a vrut să șteargă un loc pe care îl ratase, a mutat scaunul ca să poată să ajungă și a dat cafeaua Cristinei la o parte ca să ia sticla. Cristina ar fi venit și a zis: ce faci? Iar despre cuțite, Natalia a negat absolut tot. Despre presupusa menstruație, fata spune ceva groaznic, da? Chiar dacă este adevărat, este ceva înfiorător. Fata a spus că avea 7 ani și că dintr-o dată Cristina a încercat să o convingă că are menstruație, că a forțat-o să-și pună un tampon și că ea plângea spunând: nu pot, mă doare. Deci, așadar, dacă ceea ce spune Natalia este adevărat și există dovezi medicale care par să-i susțină versiunea, atunci ceea ce s-a întâmplat în casa Barneților ia cu totul și cu totul o altă turnură, pentru că deja nu mai vorbim aici despre un adult periculos care se deghizează în copil, ci vorbim despre o fetiță bolnavă, deja traumatizată, care practic a fost abuzată în toate felurile posibile de familia care trebuia să o protejeze și să o iubească. Mare atenție! De acum încolo lucrurile devin cu adevărat grave. De-a lungul a 2 ani, Barneții încep să o ducă pe Natalia la mai mulți medici ca să-i determine vârsta reală. Și uite ce arată rezultatele. În 2010 avem un medic de la Peyton Manning Children's Hospital din Indianapolis care o examinează pe Natalia și stabilește că are aproximativ 8 ani. Avem un dentist pe numele lui Tim Gosweiler care o examinează în 2011, descoperă că Natalia are încă 12 dinți de lapte cu dinții permanenți vizibili sub ei. Asta e prea mult pentru un adult, va spune dentistul. Nu avem ce discuta, că nu ai cum să falsifici dinții care abia ies. Când mama și Natalia au plecat de la mine, mama știa că Natalia are în jur de 8-9 ani. În 2012 se face și o evaluare a vârstei osoase, tot la Peyton Manning Children's Hospital, care stabilește că Natalia are aproximativ 11 ani. Absolut toate aceste evaluări medicale indică în mod cert, clar și sigur că Natalia era un copil. Un copil de 8-11 ani, da, în funcție de anul evaluării medicale, deci nu o femeie de 22. Și totuși, în iunie 2012, familia Barnett depune o petiție la tribunalul din Comitatul Marion, Indiana, ca să-i schimbe anul nașterii Nataliei din 2003 în 1989. Petiția este depusă ex parte, adică fără ca Natalia să fie reprezentată de oricine sau măcar informată despre acest proces. Potrivit relatărilor din documentar și din declarațiile publice ale lui Michael Barnett, judecătorul ar fi aplicat așa o formulă proprie, că dacă Natalia nu a crescut în 4 ani și oamenii încetează de obicei să mai crească pe la 18 ani, atunci ea trebuie să aibă cel puțin 18. Rezultat, Natalia, care conform actelor originale și multiplelor evaluări medicale avea 9 ani, devine în mod legal o femeie de 22 de ani. Cât de dement e, cât de nebună e chestia asta, da? Nu există niciun fel de document judiciar public care să detalieze exact raționamentul judecătorului, dar ăsta e momentul care practic a schimbat viața tuturor. Dați seama ce s-a întâmplat aici. Deci părinții adoptivi ai unui copil se duc la tribunal cu o petiție bazată pe estimări ale unor medici selectați, în timp ce au ignorat cu bună știință rezultatele medicilor la care tot ei au dus copilul, care arătau clar că Natalia este un copil. Depun petiția fără să informeze copilul și un judecător mai tâmpit ca ei o aprobă. De ce?
Nu e așa că vă întrebați de ce ar face o familie chestia asta? Păi răspunsul e unul foarte simplu. Ăla dat de ei e unul tâmpit. Vai, ne temeam pentru viețile noastre. Natalia este o adultă periculoasă și noi trebuia să ne protejăm familia. Dar hai să vă spun că dacă ne uităm mai atent la toate lucrurile astea, avem un alt răspuns posibil și știți care? Dacă Natalia era declarată adultă, păi Barneții nu mai aveau nicio obligație legală față de ea. Se cam încheiase adopția. Nu mai puteau fi acuzați de neglijență și puteau să scape de copilul ăsta fără niciun fel de consecințe. Fix ceea ce au făcut. În vara lui 2013, Barneții închiriază un apartament pentru Natalia, mai întâi în Westfield, apoi în Lafayette, în Indiana, la aproximativ o oră de mers distanță de casa lor. Un apartament care nu era adaptat pentru o persoană cu nanism, iar Natalia nu reușea să ajungă nici la aragaz, nici la rafturi, nici la cutia poștală, nu avea telefon, nu știa să-și gătească, nu știa să folosească mașina de spălat și multe altele, da? Ei o ajută pe Natalia să aplice pentru beneficiile pentru persoanele cu dizabilități, ca să-i creeze așa o aparență a unei tranziții către viața de adult, după care își fac bagajele, și au cei 3 fii, pleacă și se mută în Ontario, Canada, pentru ca același fiu, Jacob, să poată studia la Institutul Perimeter. Și o lasă pe Natalia singură, o fetiță de 10 ani, potrivit actelor originale, într-un apartament din Lafayette, Indiana, fără familie, fără prieteni, fără telefon, fără nimic, într-o țară în care ea fusese adusă, practic, de doar câțiva ani. Cum s-a ajuns la asta? Cum poate un sistem întreg, tribunal, servicii sociale, agențiile de adopție, tot împreună, să permită ca un copil să fie abandonat la modul ăsta în văzul tuturor? Natalia a spus în documentar că ea și-a dorit să fie cu Barneții, că ea a dorit să locuiască cu ei și că nu a vrut niciodată să stea singură în Lafayette. La scurt timp după ce e lăsată singură, vecinii o observă pe Natalia, nu? O fetiță sau, legal vorbind, o femeie care avea dificultăți absolut evidente, vizibile din avion, în a se descurca singură. Și uite așa, o cunoaște pe Cynthia Mans. Cynthia și soțul ei, Antoine, care se prezintă drept episcop, da? Locuiau în zona Lafayette, aveau 10 copii, o parte biologici și o parte adoptați. O familie profund religioasă. Sunt aceștia din imagine. Și Cynthia o va lua pe Natalia sub aripa ei, Natalia se mută în casa lor și cei doi vor declara că ei nu au observat niciodată la fată comportamentul violent descris de Barneți. Nu a fost niciodată violentă cu noi am văzut doar o copilă care avea nevoie de dragoste. În 2016, Antoine și Cynthia depun o cerere la tribunal ca să devină tutorii legale ai Nataliei, descriind-o ca fiind o persoană presupus incapabilă de 13 sau 14 ani. Michael Barnett vine și contestă cererea, susținând că Natalia este adultă. Și uite așa va urma apoi un dute vino din ăsta legal și juridic, da, care va dura ani de zile. În septembrie 2019, Michael și Christine Barnett sunt arestați și acuzați de 6 capete de acuzare de neglijare a unei persoane aflate în întreținere și 2 capete de conspirație pentru neglijare. Fiecare dintre Barnetts putea să primească niște ani mulți de închisoare. Atât că acest caz se va lovi de un obstacol juridic major. Decizia din 2012 de schimbarea vârstei Nataliei, care aparent i-a ajutat extraordinar de tare pentru că instanța a decis că nu are autoritatea să anuleze decizia anterioară a unui alt judecător. Prin urmare, procurorii nu au avut voie să prezinte niciun fel de dovadă legată de vârsta reală a Nataliei. Procesul s-a desfășurat strict prin prisma dizabilității, a problemelor ei și nu a vârstei. Hai să ne gândim la asta o secundă. Avocații apărării au putut argumenta că legal Natalia avea 24 de ani când a fost lăsată singură, că e o adultă capabilă și juriul nu a știut niciodată că toate testele medicale efectuate arătau că Natalia era doar un copil. Procesul lui Michael a avut loc în octombrie 2022. Natalia depune mărturie și a spus că ea nu și-a dorit niciodată să plece de la Barneți. Avocații lui Michael apoi vor arăta
filmări, imagini cu Natalia mergând la cumpărături singură, traversând strada și au venit și au argumentat că aceasta din imagini este o femeie adultă aptă. După 2 ore de deliberare, juriul îl declară pe Michael, surpriză, surpriză, nevinovat. Dar Jane Parker, președinta juriului, va spune mai târziu, după ce au aflat și ei toate detaliile, că a fost ca și cum aș fi zis, da, Doamne, ce am făcut? De ce nu am știut și noi ce se întâmplă cu adevărat? Toți jurații credeau că Michael Barnett este vinovat de abandonarea ei, dar noi nu am avut și informațiile de care am fi avut nevoie. Deci asta ne spune că dacă ar fi știut vârsta reală, atunci l-ar fi condamnat la închisoare. Beth Karas, care este un expert juridic care a fost și ea implicat în acest caz, a spus că Michael a avut foarte mult noroc și că a scăpat la limită pentru că jurații nu au avut parte de toate faptele. Christine trebuia și ea judecată în 2023 și Michael fusese citat să depună mărturie împotriva fostei lui soții. Pentru că s-au despărțit și ei între timp. Dar instanța a respins acuzațiile bazate pe vârsta Nataliei și procurorii au renunțat și la restul acuzațiilor invocând probe insuficiente. Așadar, niciunul dintre Barnetts nu ajunge să facă nici măcar o zi de închisoare. Dacă primul sezon al documentarului a fost cel dominat de versiunea Barneților, al doilea, Natalia Speaks, Natalia vorbește, a ajutat-o pe Natalia să-și facă vocea auzită. Ea a făcut un test cu compania True Diagnostic bazat pe o metodă epigenetică, o metodă care estimează vârsta biologică analizând practic modificările chimice ale ADN-ului. Rezultatele care au fost obținute în august 2023 au indicat o vârstă biologică de aproximativ 22 de ani. Nu este o determinare absolută a vârstei cronologice, este o estimare, dar vine să întărească și să susțină foarte puternic ideea că Natalia era doar un copil de 9 ani aproximativ când a fost adoptată de Barnetts în 2010 și că avea aproximativ 12 ani atunci când a fost lăsată singură în 2013. Toate lucrurile combinate cu evaluările dentare și osoase de la Peyton Manning Children's Hospital, testul ăsta epigenetic vine să demonteze teoria cum că Natalia ar fi fost adultă. Și fata va spune că această bucățică de hârtie aruncă la gunoi fiecare minciună pe care au spus-o Barnetții. Procurorii reușesc să o localizeze și pe Ana Gava, mama biologică a Nataliei, în Ucraina. Este aceasta din imagine, iar un test ADN a arătat o compatibilitate de 99,999% între cele două. Ana vine și confirmă că Natalia s-a născut pe 4 septembrie 2003, deci dacă Natalia ar fi fost într-adevăr născută în 1989, cum susținea decizia judecătorească, aparent Ana ar fi avut vreo 10 ani când a născut-o sau o chestie de genul, ceea ce nu prea avea cum să se întâmple. Procurorii n-au chemat-o și pe Ana, pe mama biologică, ca martor la proces, nu se știe de ce și ăsta va rămâne unul dintre multele semne de întrebare ale acestui caz. Natalia acuză familia Barnett de abuzuri grave și a spus că Christine o bătea cu o curea, că i-a pulverizat spray cu piper în ochi, că i-a administrat de 3 ori doza recomandată dintr-un medicament prescris, că a forțat-o să-și introducă tampoane, deși ea nu avea menstruație, după care mai spune și că Christine a instruit-o, a învățat-o să mintă despre vârsta ei, spunând că Christine m-a forțat să le spun oamenilor că eu am 22 de ani și la început eu am spus nu, eu sunt un copil, dar Christine s-a enervat foarte tare. Geniul în fizică al familiei, Jacob Barnett, apare și el în documentar și vine și spune, recunoaște că se temea de Natalia, dar mai vine și mai spune și altceva. Și anume că mama lui, Christine, este cea care era abuzivă și controlatoare. A povestit un incident în care el a fost forțat de către Christine să facă pipi, să urineze pe patul Nataliei și băiatul va spune mai târziu în documentar că se simțea ca un nazist care urma ordine și că există vinovăție, că speră că Natalia înțelege poziția și că el își cere scuze. Michael Barnett a mai avut și el o conversație față în față cu Natalia, care a fost filmată și acea conversație pentru documentar și Natalia l-a întrebat la un moment dat de ce au adoptat-o, iar el i-a spus, am avut parte de același monstru ca și tine, Christine.
Michael vine și susține că Christine era cea care controla totul, că îl amenința, că îi va lua copiii dacă nu cooperează, că el, ca bărbat, a ajuns de mai multe ori la spital din cauza abuzurilor ei. Christine Barnett nu a participat la absolut niciun documentar, ci a publicat un mesaj pe Facebook, ulterior l-a șters, în care nega toate acuzațiile și a scris doar: Natalia a fost un membru foarte iubit al familiei noastre, nu a fost abuzată de nimeni, Natalia profită de simpatie pentru a manipula oamenii. A numit apoi pe Natalia sociopată. În 2024, Christine a publicat o carte intitulată Vânătoare de vrăjitoare, povestea lui Christine Barnett. Tot în 2024, ea mai e dată și în judecată de un agent literar pentru drepturi de autor neplătite, un proces care n-a mai ajuns în instanță pentru că pare că ar fi fost soluționat în afara instanței. Da, și Natalia are propriile planuri juridice, pentru că încă din episodul 4 al documentarului Natalia vorbește, ea a declarat în mod deschis și liber: cu această adopție voi fi legal parte a familiei, astfel încât voi fi protejată în timp ce mă apuc să deschid procese civile împotriva barneților, abuz, neglijență și o grămadă de alte lucruri care nu ar fi trebuit să se întâmple. Avocata Beth Karas vine și confirmă că Natalia într-adevăr explorează diverse acțiuni legale civile și a spus că ar avea șanse foarte bune de câștig, dat fiind impactul pe care schimbarea vârstei l-a avut asupra vieții ei, lipsa educației, pierderea copilăriei. Da? Dar vine și un alt expert juridic care ridică o întrebare foarte practică și a spus: câți bani au barneții? Dacă nu sunt foarte bogați, nu o să obțină mare lucru. Până acum, până la acest moment, din toate informațiile disponibile public, nu s-a depus niciun fel de proces civil efectiv, dar nu se știe niciodată, ușa cu siguranță rămâne deschisă. Adopția oficială a Nataliei de către familia Manns are loc în iunie 2023, în timp ce filmările pentru documentar erau în plină desfășurare. Natalia i-a spus avocatei ei că Anton și Cynthia sunt părinții ei adevărați pentru că i-au arătat dragoste. Numai că dragostea a durat puțin, 6 luni, pentru că la doar 6 luni de la adopție, producătorii documentarului primesc un telefon de la Anton și Cynthia care spun: ceva nu e în regulă cu Natalia, fata asta e pe altă lume, Cuvintele bărbatului au fost că simte că Natalia este inamicul din casă, că Natalia le-ar fi spus că o țin o statică și că îi face să arate ca și cum ei sunt dușmanii. Am terminat cu ea. Ce s-a întâmplat și aici? Păi povestea, așa cum a reieșit ea din sezonul 3 al documentarului, capitolul final, este complicată. Natalia a cunoscut pe internet un băiat din Anglia, pe numele lui Neil. Familia Manns n-ar fi fost de acord cu relația asta, i-ar fi restricționat accesul la internet, i-ar fi restricționat accesul la telefon, iar Natalia a început să-i trimită mesaje lui Neil în care îi spunea că se simte ținută ostatică și că este obosită de atâta izolare. Apoi acuzațiile merg mult mai departe, de o simplă ceartă legată de persoana iubită, pentru că Terence Kinnard, avocatul care l-a reprezentat pe Michael Barnett, a declarat apoi în documentar că echipa lui legală, juridică, a investigat familia Manns și că ar fi ajuns la o concluzie foarte clară, și anume că familia Manns sunt niște excroși și șarlatani și că Antoine Manns își alege victimele în funcție de dizabilitatea lor. Acuzații foarte, foarte grave. Mai apar în documentar și alți martori care la fel fac și ei acuzații grave. Robert Madwell declară că fiul lui a fost în grija Cynthiei între 2019 și 2022 și că băiatul i-ar fi spus că Cynthia îl bătea cu brutalitate și interzicea să meargă la baie. Matthew Newlin, un bărbat care locuise efectiv în casă cu familia Manns, a susținut că l-a văzut pe Anton bătând-o într-un mod foarte brutal pe Natalia cu o curea. Era pură agresiune, Natalia tremura și lacrimile îi curgeau pe față. Au existat acuzații de exploatare financiară pentru că Natalia, nu-i așa, primea beneficii de dizabilitate și cine fusese numit acolo la primitor al banilor dacă nu familia Manns. Ei administrau bani, ei primeau, ei administrau.
și când Natalia a plecat de la ei, unul dintre primele lucruri pe care Cynthia a găsit de cuvinte să o întrebe prin mesaj în loc de ce faci, ești bine, a fost dacă ea rămâne persoana care să primească banii pentru plățile primite de Natalia. Familia Manns nu a răspuns solicitărilor de comentarii de la producătorii documentarului, nu s-au depus acuzații penale împotriva lor și bineînțeles că ei au negat orice fel de acuzație de abuz. Acum acest Neil, iubitul Nataliei din Marea Britanie, era disperat de îngrijorare și s-a apucat și a contactat-o pe Nicole de Paul, dacă ne mai aducem aminte de ea, femeia care a încercat să o adopte pe Natalia în 2009 cu 14 ani în urmă. Nicole păstrase în tot acest timp fotografia Nataliei cu fiica ei Mackenzie și chiar șosetele de Crăciun ale Nataliei. În imagine este Mackenzie, fiica lui Nicole, da, cu Natalia. Cele două, mamă și fiică, zboară în Tennessee, unde familia Manns se mutase. O așteaptă pe Natalia în fața bisericii, unde familia mergea la slujba de seară. Natalia se ridică, se spune că se duce până la baie, iese prin spatele bisericii pe ușa din spate, se urcă mașina lui Nicole, o plecare fără la revedere, fără pașii puții, fără nimic. Și Natalia a recunoscut mai târziu că regretă felul în care a plecat, dar a spus că nu ar fi avut niciun fel de altă opțiune. Natalia locuiește acum cu Nicole și Vincent de Paul. Avem în imagine pe cei doi, precum și pe Natalia când era fetiță, în statul New York. Amândoi ca și fiica lor Mackenzie au nanism și pentru prima dată în viața ei Natalia trăiește cu oameni care înțeleg exact ce înseamnă această boală. Fata a spus apoi, mă simt liberă. Dar nici tranziția asta nu a fost una ușoară și au existat tensiuni, în special între Natalia și Nicole, în special atunci când Natalia a refuzat inițial să o scoată pe Cynthia Manns de pe lista de primirea banilor, da, a beneficiilor ei de dizabilitate. Nicole a povestit într-un documentar că Natalia le-a spus în privat că a fost abuzată de familia Manns, dar culmea, când s-au adus aceleași acuzații în fața camerei de luat vederi, Natalia a negat. Chestia asta, bineînțeles că nu le-a picat bine și a creat confuzie. Dar cu timpul lucrurile s-au stabilizat. Natalia studiază acum pentru examenul de GED, echivalentul diplomei de liceu, da, de bacalaureat, deoarece ea a fost educată acasă, nu are niciun fel de diplomă de școală, învață și să conducă mașina, face terapie, a fost diagnosticată cu tulburare de atașament reactivă, anxietate, ADHD și PTSD, adică sindromul post-traumatic. A sărbătorit împlinirea 21 de ani în septembrie 2024, prima dată când a avut voie să-și consume alcool în mod legal. L-a întâlnit și pe Neil în persoană, a zburat în Marea Britanie sau să-l vadă pe cel pe care l-a cunoscut prin rețelele sociale, da? Ea a spus că chiar dacă au pornit de la niște simple mesaje, în timp s-au dezvoltat sentimente și ea și el. Neil, a cărui identitate a fost rămâne ascunsă permanent, fața lui a fost blurată, nu a fost arătat niciodată niciun fel de documentar, este din Londra, iar el a fost și cel care a contactat-o, da, pe Nicole de Paul, pe producătorii documentarului și chiar poliția, spunând la toată lumea că Natalie este ținută ostatică. Ideea este că Natalia spune că ea s-a îndrăgostit, că este o fată căreia îi plac copiii foarte mult, că își dorește să se căsătorească, să aibă copii, și că unul dintre cele mai importante lucruri din viața ei este să nu facă promisiuni pe care nu le poate ține, tocmai pentru că ea a avut parte de prea multe promisiuni care au fost încălcate. Relația celor doi continuă la distanță, da, cu Neil fiind în Marea Britanie, în Londra, și cu Natalia în statul New York. Nu există momentan niciun fel de plan făcut public de a locui împreună sau lucruri de genul acesta. Vreau ca oamenii să-și amintească de mine ca de cineva care a depășit tot ce a trăit și a crescut și a avut parte în copilărie, a spus Natalia. Nu am avut o copilărie normală pentru că mi-a fost smulsă, dar eu mi-am deschis aripile și am zburat. Nicole de Paul a declarat și ea: am crescut-o ca pe propria mea fiică, dar salvarea Nataliei e unul dintre cele mai mândre momente ale vieții mele. Aș face-o din nou?
La naiba, da, a meritat. Ana Gava, mama biologică a Nataliei, locuiește în Mykolaiv, Ucraina, un oraș puternic afectat de evenimentele care se întâmplă cu Rusia, de războiul cu Rusia. Are 5 copii în total, s-a împăcat până la urmă cu tatăl Nataliei, cu Vadim, au mai făcut copii împreună, dar acesta a murit în anul 2013. Ana și-a exprimat în mod repetat dorința de a-și revedea fiica pe Natalia, dar Natalia a spus că ea nu este pregătită să deschidă acea ușă. În martie 2025, Hulu a lansat Good American Family, o dramă în 8 episoade bazată pe povestea Nataliei Grace. Primele 2 episoade au apărut pe 19 martie și celelalte au fost lansate săptămânal, cu finalul pe 30 aprilie 2025. Pentru cei care au iubit Grey's Anatomy, la fel ca și mine, Ellen Pompeo o interpretează pe Christine Barnett, da? Și Imogen Faith Reid, o actriță britanică de 27 de ani, este cea care o interpretează pe Natalia. Serialul prezintă povestea din mai multe perspective, nu ține partea nimănui în mod explicit și creatoarea seriei, Katie Robbins, a spus că ea nu a dorit să facă o versiune de documentar a poveștii, ci una mai autentică din punct de vedere emoțional. Mi se pare foarte ok. Acest serial însă a făcut și altceva. A reînviat interesul oamenilor pentru caz și milioane de oameni ori au descoperit, ori au redescoperit povestea Nataliei. Atât că acest serial a mai adus și o reacție neașteptată din partea fetei, pentru că pe 20 martie 2026, luna trecută, potrivit relatărilor apărute în mai multe publicații, Natalia a depus o acțiune civilă de defăimare împotriva Disney și Hulu. Procesul a fost depus fără ajutorul unui avocat. Acuză compania că serialul Good American Family a creat impresia că Natalia ar fi fost o înșelătoare, o persoană periculoasă, o manipulatoare, o persoană necinstită, nu cu adevărat copil, ci responsabilă de acte de abuz și violență. Și tot Natalia mai susține că disclaimerul de la începutul fiecărui episod care spune că echipa de filmare, da, care e responsabilă de partea de creație, a modificat evenimente reale pentru a îmbunătăți povestea, narațiunea, nu este ceva suficient pentru că nu precizează care exact sunt părțile de ficțiune și care sunt faptele. Tot ea mai spune că din cauza serialului oamenii o numesc excroacă, psihopată, sociopată și fata cere despăgubiri de o valoare nespecificată. Disney și Hulu nu au emis niciun fel de răspuns oficial la momentul depunerii. Procesul acesta este în curs de desfășurare și când vom ști mai multe, vă voi spune și vouă. Dragii mei, cam ăsta este finalul acestei povești, povestea așa cum o cunoaștem noi acum. Nu am avut o copilărie normală, mi-a fost furată, dar am învățat că pot depăși tot ceea ce mi s-a întâmplat. Poate că aceasta este de fapt și de drept adevărata povestea Nataliei Grace și nu cea despre cine a mințit în totalitate, cine a spus adevărul, ci povestea despre un om care după tot ce a suferit încă crede în posibilitatea unui viitor mai bun. Iar asta, din punctul meu de vedere, e ceva ce merită respectat. Eu sunt convinsă că ea nu a înșelat pe nimeni din punct de vedere al vârstei. Pot crede că a avut și ea oarece ieșiri, izbucniri, ceea ce este absolut normal. Nu ne putem imagina că aduci un copil de 5 ani dintr-un mediu pe care l-a cunoscut toată viața, îl forțezi în alt mediu cu o altă limbă, cu absolut tot diferit și te aștepți să fie, mai ales cu problemele ei de sănătate, și te aștepți să fie, nu știu, poză, da, păpușă, să unde îl pui acolo stă. Nu. Eu cred că niciuna dintre familii, mai puțin cei care suferă și ei la rândul lor de nanism, familia de Paul, eu cred că niciuna dintre familii nu a știut în ce se bagă și în ce se înhamă. Toți au crezut că e mult mai ușor, mult mai simplu decât arată la prima vedere și apoi n-au știut cum să-și mai spele mâinile și cum să mai scape de ea.
Asta este părerea mea. Asta plus simplul fapt că cu siguranță Madame Barnett este și o persoană abuzatoare, atât timp cât și fostul soț, cât și copilul, da, au menționat aceste lucruri. Cred că la ea este cu adevărat o problemă. Și a doua familie foarte probabil au fost și încântați de bani, da? Și normal că primul lucru când ea a plecat a fost întrebarea, da, banii, cine încasează banii? Eu îi doresc o viață liniștită, sper ca de acum înainte măcar să aibă parte de liniște, să-și găsească rezolvarea problemelor mentale și de sănătate și să aibă o viață liniștită și frumoasă, fix așa cum își dorește ea. Să-mi spuneți și mie ce părere aveți voi, ce credeți voi? A fost copil sau a fost o femeie adultă care dorea să înșele lumea? Să-mi ziceți ce credeți, sunt extraordinar de curioasă. Dragii mei dragi, când am decis să postez videoul cu Fulgi, știam că voi deschide o cutie a Pandorei și știam că se vor găsi foarte mulți care vor veni să-mi aducă provizii de carne în frigider pentru Paști, să-mi ajungă până la Crăciun. Și așa că m-am gândit, de ce nu, să împărtășim împreună câteva minunății din perlele semenilor noștri înainte de a-i bloca, pentru că dacă i-aș fi blocat, ar fi șters și mesajele și nu mai aveam cum să procedez la citirea minunatelor elucubrații din puțul inteligenței celor care și-au răpit câteva momente din viața lor ca să îmi trimită mie tot felul de dedicații și de vorbe de duh. Haideți să ne amuzăm! Nu zic, Doamne, apără și păzește, am primit și mesaje absolut splendide, dar sunt niște vârfuri foarte interesante. Haideți că sunt atât de multe încât trebuie să vedem de unde o luăm. De unde o luăm? Haideți că facem altfel. O luăm că și pe la, nu e că sar de la una la alta, și la stimatul domn Pasaris există colegi de închisoare cu dânsul care au fost foarte deranjați de videoul făcut de mine și au ținut să-mi explice că domnul în cauză este un domn nemaipomenit care ajută lumea și că este un om atât de bun și că ce probleme am eu. Și unul dintre acești domni chiar s-a enervat pentru că eu l-am întrebat frumos și elegant dacă era familia dânsului în acea situație, mai spunea aceste cuvinte de laudă și de mare onoare pentru acest domn Pasaris, și dânsul s-a enervat și mi-a spus că probabil sunt nevorbită și că după ce el mi-a scris primul și mi-a spus că are dreptul la liberă exprimare și eu am spus că da și am continuat. Și am spus, domnule, zic, într-adevăr, zic, sunt nevorbită, uite, îmi face plăcere să-ți răspund ție la mesaje. Nu văd de ce te deranjează. Mi-a spus că el nu are nervi pentru mine, că nu are nervi pentru asta și am spus, zic, trebuia să te gândești că nu ai nervi să porți o discuție când te-ai apucat să-mi scrii. Trebuia să te întrebi, am oare nervi să scriu aici mesaje? Dau peste vreuna mai nebună ca mine, care cine știe să plictisește? Și îmi scrie și mai și răspunde. Și bietul om, după ce i-am răspuns de vreo 4 ori, s-a enervat în așa hal încât și-a șters singur mesajele. Din păcate nu pot să vi le mai citesc, dar aceasta a fost rezumatul conversației noastre. Haideți să mergem. Sunt peste 200 de mesaje la videoul cu Fulgi și vreau să încerc măcar parte dintre ele. Bun.
Georgeta Fabri 7539. Băieți, eu am rămas fan Toma Caragiu, timpuri ascunse. Mare geniu Toma Caragiu, dar ca în orice domeniu e necesară evoluția. Sunteți excepționale, am râs cu lacrimi, bravo. Acum, doamna George sau doamna George, m-am tâmpit, doamna Georgeta sau domnul George, bănuiesc, nu-mi dau seama cine ce e. Acum eu sunt curioasă dacă vorbim, deci dacă râde de cei din comentarii, dacă, adică aș vrea să-mi lămurească un pic mesajul. Spuneți-mi și mie ce ați înțeles din mesaj. Preventiv o să mulțumesc, da? Dar nu știu cui se adresează exact și ce vrea să zică. Mergem mai departe. Carmen Berman 2692, mulțumesc draga mea anticipat. Bună draga mea Gabriela, mai întâi de toate vreau să-ți mulțumesc cu recunoștință și aleasă prețuire pentru toate materialele tale în care pui suflet și documentare amplă și frumos comentată. Să știi că arăți foarte bine și frumos cu ochelari, după părerea mea îi poți folosi cu încredere și mai ales dacă consider că sunt de folos. Mulțumesc tare frumos, să rămână. Și eu, draga mea, îți doresc din tot sufletul tot ceea ce e mai bun și de folos atât pentru tine cât și minunata ta familie. Cazul expus de astăzi este despre acest tânăr care a făcut mereu năzdrăvănii, nu cred că e numai vina lui și din câte a evidențiat și sora lui e tot o fată bună. Părinții lor ar trebui să reflecteze unde au greșit. Gabriela, te îmbrățișez cu mult drag și îți doresc mult succes în tot ceea ce dorești să realizezi pentru prezent și viitor. Mulțumesc, te pup, te îmbrățișez, Carmen, la fel și ție. Teodora Vrace, 14945, Dumnezeu să le lumineze întunericul din inima și mintea lor să facă cei mai bine pentru familia lor. Fix așa. Xur 194, stă super cu ochelari, s-a primit, să fie, mulțumesc, o să țin cont. Dumitra Zăvoi, sănătate multă vă doresc, la fel și ție, te pup. Banciul Loredana 2229, te pup, sărbători cu bine, sărbători cu foarte mult bine, Paște fericit, la mulți ani, te pup și Hristos a înviat, draga mea Loredana. Adriana, foarte frumos vă stă cu ochelari, că când v-am urmărit cu mult timp în urmă erați foarte cochetă cu o pereche de ochelari fumurit, îți jur că nu mi aduc aminte. Nu țin minte de ce ochelari fumurit spui. Dar îți mulțumesc și nu mi-aduc aminte nici să fi filmat cu ochelari, dar nu se știe niciodată, poate și eu mai uit. ADSZ 9686, nu urmăresc tabloidele pentru că nu mă interesează așa zisele vedete autohtone, dar prezentarea este foarte bine documentată și informativă. Din păcate există multe asemenea personaje și situații, nu doar la noi în țară, numai bine, doamna Gabriela, numai bine și ție, îți mulțumesc tare, tare mult. Tania Sârbu 3802, există mereu o posibilitate de schimbare în bine, dar are nevoie de un sprijin real din partea familiei și numai de aceea dezbinarea din interiorul familiei poate agrava situația. Fix așa este. Mai e nevoie și ca el să realizeze cât de adâncă e prăpastia în care a picat, pentru că doar conștientizând situația va lupta să te salveze. E foarte, foarte greu, dar nu imposibil. Adevărat. Subliniez ca ideal și poate chiar fundamental ar fi să fie toată familia unită în această luptă, măcar până îl scol la un liman pe băiat. Ai absolut perfectă dreptate și eu sper să le lumineze Dumnezeu mintea și să facă tot ceea ce este mai bine pentru copilul lor. Elena F5S, adevărata înviată și splendoarea în iarbă. Da, vrem cazul Iorgulescu, please. Săptămâna viitoare să mai rămân fără carne în frigider, că momentan am frigiderul full. Săptămâna viitoare, m-am gândit că două unul după altul așa e cam mult. Dar stai liniștită că vine. Mirela Abouhatab 9475, să dea Dumnezeu să stea acolo toată viața sau la pușcărie să fie fetița unuia, că merită. Am și o întrebare, pentru ce să se ducă la pușcărie? A omorât pe cineva, a furat ceva, a dat în cap la cineva? Întrebare de baraj. Eu zic că ar trebui să-ți mai revizuiești un pic așa și ideile și mintea, nu de alta, dar am impresia că acum la 12 noaptea ești pe acolo, te calci pe picioare cu toată lumea să iei lumină de Paști. Mă gândesc eu așa în prostia mea. Zic, nu știu. Am zis așa pentru că este 11:36 în seara de Paști când eu filmez acest video. Da? Deci de-aia am zis vorba asta, că uite, am auzit poarta, mama a plecat la biserică să ia lumină, știi? Și mă gândesc că și tu pe acolo îngroși rândurile cu empatia, cu iubirea, cu alea. Aveți trăiți arție, nu ți-e rușine? Nu ți-e rușine așa un pic? Ca ce chestie? Ca ce chestie? Uite, îți dau așa un dislike în public. Poc. Decean Renata 6361. Bună dimineața, n-am putut urmări această șagă a familiei manelișilor Clejan, de toată jena, monstruos și jenantă viața. Păcat de așa zisul lor talent, n-au reușit să-și educe prințișorii, un deja vu. Păi e ușor de vorbit, să știi că foarte simplu, nu contează că sunt maneliști, că sunt actori, că sunt aia, că sunt aia. Aduceți-vă aminte cazul din Spania, da, cu youtuberul criminal, care taică-su este unul dintre cei mai mari actori ai Spaniei și asta. Ideea este că nu alegi, frate.
Dacă copilul a nimerit în anturajul nepotrivit, poți să fii tu și președinte de țară, poți să-i fi dat până la vârsta aia cea mai bună educație. Nu zic că e cazul nici într-una, nici într-alta, dar cum să zic, familia, într-adevăr, e de blamat la unele lucruri, dar nu poți să blamezi pentru tot. Toți avem liberul arbitru în cap, toți avem puterea de decizie, toți avem, adică contează un întreg ansamblu, da? Ca să se ajungă la o situație. Nu este totul numai părintele e de vină. Deci e un întreg ansamblu de factori, ca să zic așa. În tot cazul, Mirela Ieremie 5488, te iubesc mult și iubesc foarte mult polologia ta, te pup, și eu te pup, te iubesc, să rămână. Pas cu boss, să înțelegem cu toții, nu cu toți. Bă, și dacă eu vreau să fie cu toți, ai tu vreo problemă, Barosane? Ai tu vreo problemă, bosulică? Fă-ți fratele meu canal și înțelege tu acolo cu toții și cu toatele cât simți tu nevoia. Asta era problema ta? Hai mă, vezi de treabă. Te-ai găsit să... Hai să ne vedem de treabă. Elena A6246, Dumnezeu să-l vindece, așa să fie, foarte frumos ai vorbit. Anca Bărbieru, bună ziua, voce frumoasă, da, din păcate Viorica e tare mândră ca femeie, bănuiesc ca și mamă au greșit și noi greșim, nu știu ce să zic, doar că acel băiat trebuie ajutat, altfel se va pierde pe viață și da, aș vrea povestea cu Mario Iorgulescu, sărbători binecuvântate, cu pace și sănătate în suflet și în lume, lumină în suflet, sănătate Gabriela, puișorului și soțului tău, precum și părinților. Mulțumesc tare, tare, tare mult. La fel deja am explicat vis-a-vis de Mario, cazul lui Mario Iorgulescu. Olga Mareș 2019, banii nu aduc fericirea mereu. Bă, sinceră să fiu cu tine, am ajuns la concluzia că nu prea o aduc cam niciodată. Am o teorie vis-a-vis de asta, dar nu stau acum că nu-i cazul, locul și timpul. KMZSYLR. Nici eu nu cred că era capabil de a face cu adevărat rău, dar astfel de amenințări nu pot fi trecute cu vederea indiferent. Perfect adevărat. Nicușor Barz 2. Viorica știe despre ei toți atât cât știe Bahmuțeanca despre nanobiți. În familie eu sunt șefa, eu aduc banii. Ce era demonstrat? Sărbători fericite. Mulțumesc tare mult, domnul Nicușor, și dumneavoastră sănătate și sărbători fericite. Mai râdem, mai glumim, ce-ți facem. Ioan SZABO 274. Îmi pare rău de familia Clejanilor că băiatul lor foarte talentat a ajuns în halul ăsta, dar cred că și banii mulți aduc nenorociri. Sper să-și revină cu un tratament bun. Și eu îi doresc tot binele și sper să-și revină, că e mare păcat și de el ca om, ca copil, că încă n-a ajuns să facă cine știe ce. Monkey 1 Mon II4S. Să știți că Viorica tot vorbește urât știind că fiul său e cum e. Cum e? Ar trebui să fie preocupată de binele copilului, nu să arunce cu răutăți. Nu știu dacă o să fie bine acest tânăr, tatăl său este altfel, însă mama ar trebui să caute ajutor și prin preoți trebuie să fie un om mai bun, să se roage bunului Dumnezeu. Nu înțeleg, unii părinți s-au ajuns aici, căutați să fiți cu sufletul mare. Cine definește omul bun? Îl definești tu? Cine ești tu ca să definești omul bun? De unde știi tu cine e om bun și cine e om rău? După ce îți faci tu, ți-ai tu judecățile astea? După 3 declarații care le vezi la televizor? După aia decizi tu dacă un om e bun sau rău? Vă lăsați așa copleșiți de tot ceea ce vedeți, de tot ceea ce auziți? Atâta puteți? Trăiești tu cu omul ăla în casă? De multe ori poate și dacă trăiești cu un om în casă 10 ani și tot nu știi cine e, dacă e om bun sau rău. Vrei să vezi câte cazuri au fost de oameni pentru care să băga mâna în foc că sunt pâinea lui Dumnezeu și care sunt primii care ți-o trag la cotitură? Ia vedeți, mai gândiți un pic mai mult înainte, știi? Ca idee așa. Și nu mai sfătuiți voi un să ducă lumea și la ce preot să roage. Rugați-vă voi pentru voi. Uite, vezi, de-aia românul le știe pe toate, pentru că știe toate alea ca un om mare. Românul știe și pentru vecini și pentru altea, dar numai pentru el nu știe. Acolo se pierde, pe traseu. Olga Manea, e trist cum familiile cu bani oferă totul copiilor, nu le impun reguli, lasă să creadă că sunt mai presus de lege. Îmi pare rău de suferința lor, dar o merită. Nimeni nu merită suferință, draga mea. Clejanii ar trebui să acționeze uniți și nu mama să-și acopere puiul. Orice mamă o face. Că ne place sau că nu ne place nouă să credem, când suntem puși în situație, o facem. Că nu vrem să acceptăm și că suntem ipocriți, asta e altă poveste. O mare tristețe pentru oricare familie care se confruntă cu astfel de situație, dar atenție, răul trebuie stârpit, probabil din fașă. Da, e ușor de vorbit, da? Să înșirăm vorbe mari. Să nu dea Dumnezeu, Doamne ferește, la nimeni așa ceva.
Sanda Maftei Petersen. Acum vreo 20 de ani în urmă era pe Discovery o serie despre crime din înalta societate. Știu toată seria pe de rost. Realizator fiind Dominic Dunne. Știu toată seria, absolut episod cu episod și nu doar aia, sunt mai multe serii. El urmărea să arate cum unii oameni cu mulți bani, dar mai ales odraslele lor, comit acte criminale infracționale, fiindcă li se urăște de prea mult bine în calitatea lor de privilegiați. Un caz vechi este al strănepotului lui Max Factor și unul foarte nou. Copii care nu au cunoscut frustrarea de a auzi un nu și care consideră că totul li se cuvine. Eu aproape că mă gândesc că unii din acești copii sunt de fapt victime ale bunăstării în care s-au născut și a educației pe care au primit-o. Așa este, să știi. Așa este. Și fiindcă în Norvegia Paștele este sărbătorit în mod tradițional, cu multe filme și cărți despre crime, fără să știu de ce, nici eu, da, ce mai contează, e o tradiție mega șmecheră, doresc tuturor pasionaților de crime un Paște criminal de bun, la așa să fie și ție la fel, draga mea. Te pup și sărbători fericite. Elena Gal 8149, mare păcat de toți copiii noștri, Dumnezeu să-i protejeze, așa este. Alexandra Maria Pleșa. Fulgi a intrat la o vârstă fragedă într-un anturaj prost. Problema este că părinții lui, în loc să recunoască o situație și să o rezolve, au preferat să o ascundă, ceea ce nu este bine. Fulgi ar trebui să fie ajutat să scape de dependența de substanțe și poate nu s-ar fi ajuns la situația actuală. Același lucru îl cred și despre Mario Iorgulescu. Hai să zic o chestie, Alexandra. Știi cât de... Una este, vezi tu, când o persoană are un statut de persoană publică, nu poate, sub nicio formă, să-și expună toate problemele, durerile, suferințele, da, în fața lumii. Că nu are cum. Iar Viorica a spus o chestie, chiar m-am uitat ieri sau alaltă ieri și a spus o chestie, a spus, zice... măcar la o cântare când mă duc, mai uit de probleme, mă iau cu oamenii, râd, trebuie să-i fac pe alții să se simtă bine. Trebuie să facem o distinție foarte clară între noi ca oameni normali, care avem un job normal, care așa, și oamenii care sunt plătiți să aducă bunăstarea, veselia, bunăstarea emoțională, veselia, muzica și voia bună, da? Pentru alții. Pentru că nu putem să comparăm situațiile. Și pe de altă parte, nici tu ca om normal, dacă ai o problemă cu copilul sau s-a întâmplat ceva, nu știu dacă te duci neapărat la muncă și te spovedești chiar la toată lumea. Poate îi spui și tu la o colegă mai apropiată sau la un coleg, da? Dar nu te apuci să te spovedești, nu iei microfonul în sala de conferințe, zici bună ziua, hai să vă spun eu. Cam așa s-ar fi, înțelegi? Și atunci oamenii încearcă să pară, să braveze, să pareze, să pară ceea ce nu e și să știi că de multe ori, foarte mulți speră că teoria asta cu fake it till you make it, adică dacă parează și dacă tot spune că copilul meu e nemaipomenit, copilul meu e wow, poate și copilul să schimbă. Poate să schimbă realitatea. Nu știu dacă înțelegi unde mă duc, știi? În fine. Ana Botan 4423, Viorica cea semănat aceea cu lege acum. Doamnă, hai să ne mai vedem și bârna din ochiul nostru înainte să... Da? Hai, că ar fi bine. Cătălina Popa, într-adevăr au avut bani și tot ce-și puteau dori. Eu stau totuși și mă îngrozesc cât pot să îndure niște părinți. Uite un comentariu de mega bun simț. Greu, părinții clar au partea lor de vină major, dar totuși niciun părinte nu merită asta. Îți mulțumesc, draga mea. Este exact ceea ce spun și eu. Just Me Right Now 55, impresionante documentare, mulțumim. Mulțumesc tare mult și eu. Alexandru Pruneanu 3568 are 99% șanse să ajungă la nebun sau la penitenciar cel puțin un an și mai mult ca sigur a făcut el ceva în Dubai, de a plecat el de acolo și s-a dus în Amsterdam, o să aflăm pe viitor. Eu cred că a plecat de teamă din Dubai, de teama evenimentelor care sunt acum. Sincer, cred că de aia a plecat. Asta este părerea mea, pentru că am văzut o oarecare panică în rândul influencerilor, aveam și oarece material pregătit vis-a-vis de asta cu influencerii din Dubai și nu știu ce, dar nu știu dacă e cazul, dar tind eu să cred că ăsta este motivul pentru care el a plecat. Andreea Năstăsescu 9131. Sincer, eu consider că acest băiat răsfățat peste măsură, în primul rând, victima familiei. Nu o să reușesc niciodată să înțeleg părinții care nu-și dau seama cât rău le fac copiilor, dându-le tot ce vor, când vor, indiferent că e bomboană sau o mașină, așa e. Dar vrei mereu, știi, când ai, sau poate tu dacă n-ai avut, vrei mereu să aibă copilul tot ce e mai bun. E foarte dificil de găsit linia unde să te oprești, mai ales dacă și fondul copilului este o secundă înclinat spre altele.
foarte dificil. Starea în care el este acum este 90% din vina părinților, n-aș spune chiar 90, mai ajunge la cred că poate un jumate vina părinților, 30 anturajul și 20 el. Eu așa o văd eu. E clar că tu o vezi altfel, dar de asta este și ideea că asta îmi și place, să avem păreri diferite, că nu putem să fim la fel, trebuie să dezbatem, să putem să vorbim, nu? Așa, și restul răspunderea lui, pentru că este totuși adult de o perioadă destul de lungă. Grav este că sunt enorm de mulți părinți care procedează așa și foarte greu să-ți crești copilul departe de astfel de copii răsfățați. Paște fericit și liniștit. Tamisa 6-5, și dacă se lasă de droguri, sigur se reapucă și după 6-7 ani. Dar tu de unde știi? Asta îi dorești sau cum? Hai mă, să fim puțin, da? Mihaela Vasilescu 1141. Așa se întâmplă când copiii din prima relație sunt uitați. Ce legătură are? Iar cei care vin din altă relație sunt urcați în cabri. Se dă totul pe tavă. Eu nu uit fata din prima relație care cerea ajutor. Am trecut prin așa ceva. Soțul meu a plecat afară, a făcut un băiat cu o poloneză, au plecat în Canada, băiatul se droga și pe fetele mele le-a uitat. Doamne, haide să nu comparăm situațiile. Și eu nu am discutat absolut nimic și nu m-a interesat acel subiect, deci nu a făcut obiectul discuției. Am și spus că nu intru în astfel de amănunte, așadar nu înțeleg, dacă dumneavoastră ați avut o problemă în viață, nu puteți să generalizați, îmi pare rău de problema dumneavoastră, dar nu putem să generalizăm vis-a-vis de toată lumea, da? Carmen Săpun 1419, dragii mei, sunt probleme foarte grave pe pământ, nu mai suntem în siguranță, nebunii și drogații sunt un pericol public. Auziți ce tupeu să minte mama lui că nu consumă droguri, așa merită că i-a ținut partea și uitați unde s-a ajuns. Karma s-a întors, ce a făcut Viorica lui Ramona și cum a râs de ea, Dumnezeu nu doarme. Iarăși o luăm de la început. Deja am răspuns oarecum la acest mesaj, nu stau să-mi pierd timpul să mai răspund din nou, că am răspuns până acum prin ceea ce am spus la celelalte. Liliana Toader 7423. Acești copii care trăiesc cu regula, mi se cuvine totul, sunt cei mai lipsiți de empatie, dereiază de la normele de bun simț, se crede superior celorlalți. Din păcate, justiția cam ține cont de cine sunt infractorii și se schimbă sub ochii prostimii plătitoare de taxe, deci implicit noi plătim pe ei, oamenii legii, iar ei îi apără pe cei care atentează la viețile noastre, ne omoară pe drumuri. Unde-i dreptatea în țara asta? Nu știu, Doamne, să o căutăm. Am răspuns și noastră mai devreme. Ionela Letcanu 3246, părerea mea e că e un caz pierdut și inteligența s-a dus datorită drogurilor, drogul în sine distruge creierul. N-aș merge chiar până într-acolo, da, am văzut o mulțime de oameni care sunt bine mersi după ce și-au tratat dependența de droguri și sunt la fel de inteligenți, s-au reintegrat în totalitate în societate, nu am văzut probleme, da? Aliona Colcer vine și îmi spune minți totul. Aștept să-mi explici și mie ce anume am mințit. Te rog frumos, cu subiect și cu predicat, vino și spune-mi. Florina Berbec 2773, inimioare și pentru tine, draga mea. Dumitru Dinu 793, eu cred că Fulgi a fost atras în cursă de clanuri periculoase prin niște fete dirijate pentru a-l duce în locuri unde a putut fi drogat prima dată fără să știe și fără voia lui, apoi a fost șantajat și forțat la dreptul de șmecheri, cum să zice, iar el, copil fiind, nu a știut cum să gestioneze situația și le-a făcut jocul poate teama, fiindu-i atunci amenințându-i se familia. Ăsta e scenariul de film. Dar mulțumesc. Pas cu boss. Viorica și totul ei sunt pe altă planetă. Aha. Anca Barbieriu, da, sincer vreau, dar fără politică. Am și zis că nu vreau să fac politică. Liliana Toader, 7423. Mario e altă creatură creată din bani și snobism. A fugit că i-a cumpărat tăticul Libertatea. Ăștia merită închisoare pe viață, iar părinții lor ar trebui considerați complici. Vom dezbate cazul Mario. Gabi Ionescu 3525. Fungi egal gunoi ca și familia lui. Asta este țigănie pe față și nesimțire, ceea ce ai spus aici. Nu înțeleg de unde și până unde vă aruncați cu invective de genul, n-a jignit nimeni pe nimeni, deci nu înțeleg, adică nu înțeleg, chiar nu înțeleg, da? Stella Lipovan 2610, îi produsul părinților lui. Ce fac banii fără număr din doi tineri? Păi ce fac, doamnă?
Mariana Marcu, 3182. Banii câștigați în exces au dus la alte excese. Există oameni neștiuți de nimeni cărora le curge sudarea pe câmpuri, mame cu mulți copii și cu venituri modeste, care nu înțeleg de ce unele meserii sunt plătite atât de mult. Păi e simplu, doamnă, sunt plătite atât de mult de restul. De cei care fac nunți, de cei care fac botezuri, de cei care aruncă cu bani la lăutari. Dacă nu exista cerere, nu exista oferta. Dacă oamenii care făceau nunți plăteau, spuneau când ni se cerea 10.000 de euro, nu se poate, plătim 1.000 și toată lumea făcea la fel, nu mai se plăteau sumele astea. E simplu. Adică eu așa văd lucrurile, da? Atâta timp cât ei cereau 10.000 și le spunea, da, cum să nu, notează-mă acolo, ia avansul. Venea următorii, le cerea, le spunea, ia, hai să încercăm să cerem mai mult, poate, zic, nu știu, e o teorie, da? Și lumea plătea, atâta timp cât există cerere și ofertă, nu văd de ce vă puneți întrebările astea. Da? Dacă lumea n-ar fi plătit, nu s-ar fi ajuns la scorurile astea. Deci, unde e problema? Că și oamenii ăia muncesc. Nu credeți că dumneata ai impresia că a ține entertainmentul la o nuntă nu e muncă? Nu e muncă? Păi vă spun eu că poate să fie o muncă poate de multe ori, poate mai epuizantă în 5 ore, 6 ore, 7 ore de nuntă decât multe altele. Chiar dacă vi se pare că ce face, bă, cântă acolo, vedeți că nu e așa. Vedeți că nu e așa, e ușor de vorbit. Noi vorbim fiecare prin prisma jobului pe care îl are fiecare și ne gândim, da, ce fac eu e foarte greu, ce face X. Păi, tu poți să faci ce face X, că nu e chiar așa. O să ajungem și acolo, o să intrăm puțin mai în amănunt, dar am făcut pauza asta ca să-ți explic de ce cu veniturile. În cazul prezentat e vorba de un succes urcat la cap, despre oameni care se cred superiori prin averi și bani, pentru că în această familie n-a fost vorba despre modestie. Mai sunt mulți alții care nu sunt modești. Nu sunt nici primii, nici ultimii. Iar la noi, la români, este ceva normal. Eu nu înțeleg de ce vă mirați. Cum de nu vă mirați că apare nu știu ce tip de mașină ieri în Germania o anunță prototip și azi o vezi pe stradă la noi? De ce vă mirați? Deci soțul meu, care e neamț, da, mi-a spus că el n-a avut ocazia să vadă în viața lui atâtea tipuri de mașini noi și ultimele noutăți și ultimele astea ce vede în România. Și asta spun toți străinii, nu doar el. La români ești tratat după cum ești îmbrăcat. La români ești tratat din ce mașină te dai jos. La români nu contează să fii modest, să fii la locul tău. La români trebuie să epatezi, să te duci în Turcia, să rupi bazarurile, să te încarci de aur și de fake-uri și de tot ce vrei ca să pari. Ce contează că n-ai o chiftea în burtă? Da? Și atâta timp cât asta este ceea ce se cere, asta primesc oamenii. Da? E normal, e logic, e simplu. Nu, încă o dată, a se face o diferență. Nu e stilul meu, nu e genul meu. Eu vă explic doar cum să ajunge aici. E două lucruri, da? Așa. Singurul care a rămas modest a fost Ioniță de la Clejan, care s-a luptat cu extravaganțele soției și răsfățul copiilor. A rulat un spațiu public pe posturi TV, emisiuni cu familia celor de la Clejan, unde s-au expus multe. Acolo se vedea cât de mult a încercat tatăl să tempereze tot ce era în neregulă, dar din păcate doar el. Fiul despre care vorbești chiar avea potențial, avea într-adevăr, și atunci nu ieșea în evidență prea mult. Eu aș spune că acești doi copii ai Clejanilor au fost vânați din afară de traficanți și au fost atrași în anturaje cel puțin dubioase. Există și asta ca posibilitate. Industria muzicală e destul de putredă în interiorul ei, nu doar în familia lor sunt aceste probleme, doar că nu e expusă în totalitate. Sunt absolut sigură. Fulgi e conștient că au fost atacați din exterior și în el e un fel de revoltă și în momentele de luciditate a expus toată buba și putregaiul din alte familii. Nu este fum fără foc. Adevărații vinovați sunt în spatele societății și nu sunt distribuitorii și consumatorii, aceștia sunt victime ale drogurilor. Dacă ar exista vameși cinstiți, polițiști cinstiți, aceste droguri nu ar intra și nu ar circula nestingherite. Venitul obținut din talentul lor a ajuns la avocați și la terțe persoane care s-au făcut că nu văd multe. Beneficiarii banilor sunt persoane cu gulere albe, ascunși la vedere. Cei ce consumă produse de calitate stau lăbărțați în fotolii și privesc lumea cu superioritate. Invidia lor pe talentul oamenilor, simpli, indiferent în ce domeniu, le spune ce fel de caracter au. Se vorbește că marii așa ziși politicieni și-au făcut averile din nelegiuiri și de
Suferit au suferit alții. Bătrânii aveau o vorbă că banii te ridică, banii te coboară, doar că coborârea e o trânteală bruscă de la o înălțime considerabilă. Există oameni cărora banii nu le-au luat mințile și și-au păstrat modestia și bunul simț. Viorica de la Clejan sau de la Băbăița, cum spune Fulgi, plânge și suferă pe TikTok însoțită de filtre cu o fată impecabil și arogantă. Ați văzut vreodată cum arată suferința adevărată? Eu da. Ionița are acea suferință întipărită pe față și în sinea lui știe că chiar unii din aceiași brațe le-au sabotat familia. Știe că au fost veriști slabe în familie și că a fost atacat prin copiii lui pentru că pe el nu l-ar fi doborât niciodată. Poate ar da toți banii doar să se întoarcă la ce a avut inițial. Ți-am răspuns și acolo și o să-ți răspund și aici, că îți mulțumesc pentru mesaj, ai scris foarte frumos, să-ți împărtășesc unele puncte de vedere și tocmai pentru că respect durerea părinților, nu am insistat mult cu anumite subiecte și ți-am spus că îți doresc sărbători fericite și așa. Ramona Blaș 619, cea mai vinovată este mama lui, din prea multă iubire la distrus. Ianis Costa 189 vine și răspunde: cu ani în urmă își renega un alt copil până la umilință, acum plătește prin altul, iar o luăm de la început. Georgeta Stancu 4822, Viorica este o depravată la fel ca fiul ei care îi seamănă perfect. Și dumneata ce ești care spui lucruri de-astea fără să ai habar despre ce vorbești, de unde știi? Georgeta Stancu 4822, Javra de Viorica nu-l lasă pe soț să-și ajute fiica cea mare. Doamnă, doamnă, doamnă. Credeam că sunteți o doamnă. De unde și până unde astfel de vorbe? N-am înțeles. De unde știți? Stați cu ei în casă? De unde? Cum vă permiteți? Așa că ați citit 3 rânduri pentru un ziar? Haide să ne vedem de treaba noastră. Bun. Maria Dihore 8280. Nicio șansă, e pierdut definitiv, iar părinții se fac foarte vinovați pentru viața celor 2 copii. Clejanii au impresia că dacă au bani își pot scăpa odraslele la nesfârșit. Legea trebuie aplicată mai ales în cazul lui Fulgi. Dacă era copilul dumitale, ai fi dat toți banii din lume să ți-l scapi. Toți suntem la fel, suntem doar ipocriți și nu recunoaștem. Dacă aveai banii și erai pusă în situație, ai fi dat toți banii din lume să-ți scapi copilul. Bă, nu mai fiți, mă! Nu făceai asta, dai și cu șutul, nu știu, ziceai pleacă. Bă, nu voie mă silă. Pe bune? Dar nu voie un pic rușine. Chiar așa mergem cu ipocrizia până la... Ce dracu, mă, măcar recunoașteți, frate, toți ar face același lucru ca părinte. Păi mori acolo de copilul tău, păi cum? Dacă ai bani, da, ca părinte te chinui și faci orice, faci imposibilul să-ți scapi copilul și mai bun ca copilul tău nu-i niciunul. Ce contează că tu plângi și înfunzi perna cu lacrimi și îți dai cu pumnii în cap. Toți facem același lucru. Că marea majoritate suntem ipocriți și nu recunoaștem, asta e altă discuție, da? Haide să ne vedem de treabă. Georgeta Fabri 7539, excepțional de expunerea noastră, dar el este un suflet de om și ar trebui salvat în orice fel. Așa este. Mulțumesc tare frumos. Silver I2V era un copil ascultător și talentat. Banii lui și al părinților l-au stricat. Cu ajutor adecvat se poate ajuta așa un copil, dar dacă e la pământ cu psihicul și nu e nimeni lângă el, totul e sub semnul întrebării. Păcat mare, păcat de familie și de talentul copilor. Și am zis și eu. Fulgeraș și Margherita au decepționat părinții care aveau să le ofere toate condițiile pentru a nu duce lipsa zilei de mâine. Mama măsii. Nu au fost alături de copii, părinții, fiind cu treburile lor, au scăpat de sub controlul parental pe acești copii talentați. Așa este, din păcate. Din păcate, așa este. Birceanu Elena 4331 îi răspunde: aveți dreptate în oarecare măsură, însă Viorica și Ionița sunt totuși niște oameni simpli. Au gestionat situația cum au putut. Să nu uităm situația altor copii de bani gata, ai căror părinți sunt mult mai dotați intelectual vorbind, au ajuns chiar mai rău. Vezi Iorgulescu și chiar Ion Țiriac. Când se pornește pe drumul otrăvurilor, în puține cazuri mai poți fi salvat. Doamnă, jos pălăria. N-aș fi putut să spun mai bine. Aveți absolut perfectă dreptate. Și asta ar trebui să înțeleagă unii oameni. Vio Tamba, păcat că s-a pierdut pe drum, un băiat foarte talentat și inteligent. Cotora Rodica 252 răspunde: s-a pierdut. Angela Pop 6812, dragă om bun și frumos, dacă o să faci un material despre alegerile anulate din țara noastră, o să fie singurul material pe această temă la care o să mă uit. Și asta cred că spune multe despre cine crezi și pe cine nu în mediul online. Mulțumesc pentru tot. Și nu uita, fi tu însăți tot timpul cu calitățile și defectele tale cu tot, căci așa ești perfectă. Mă înclin și mulțumesc tare, tare mult. Vasilenco 6746. Bună ziua, eu vreau să te denunț ca și drog pentru că tu creezi dependență. Genial. Îți urez multă sănătate și mult succes, sărbători cu bine, Paște, Senin și Belșuga. Mulțumesc tare mult din tot sufletul la fel.
Adina Eleanon, comportamentul lui Fulgi e mai mult datorită alcoolului, nu de la droguri. Studiați mai bine aceste subiecte. Am alte treburi mai bune de făcut. Utilizează drogurile pentru calmare, exemplu iarba și coca să anuleze efectul alcoolului, vezi că greșești. Iarba nu are nicio legătură să anuleze efectul alcoolului. El are multe, vezi că aici chiar să explic eu ție că nu prea știi de astea. Da, eu nu mai îmi pierd timp acum să mai studiez, că am studiat, știi, suficient. Și spun că ai dat-o în bară grav. Are multe traume pe care unele le-a spus, dar e oprit tot timpul. E normal ca părinții să reacționeze așa, îl reduc la tăcere pentru binele tuturor. Păcat că e foarte talentat, dar nu-și poate gestiona emoțiile. Acum e foarte greu să șteargă ce a făcut, dar cu timpul se poate. Îți garantez eu că dacă se potolește și se liniștește și dacă iese pe TikTok de 10 ori la vreun concert sau să cânte sau să astea, uită lumea fără nicio problemă. Nu e... Își văd de treabă fiecare și îl aplaudă. Deci de asta nicio chestie. Silvia Rauti 2028. Părinții sunt principalii vinovați. Copiii celor cu mulți bani sunt prea răsfățați, li se permit toate capriciile și li se induce ideea că li se cuvine totul fără muncă, fără efort. Educația severă, școala serioasă, supravegherea constantă a anturajului de care sunt înconjurați și, cel mai important, interdicția de a folosi banii părinților fără știrea lor. Unde-i frică și respect, o vorbă veche, dar înțeleaptă. Perfectă dreptate, aveți, doamna, așa ar trebui, sincer. Mesajele la care se referă la fata lui Ioniță nu stau să le mai citesc, aia nu sunt treaba mea, nu mă privesc. Suzamăn 22, îmi plac clipurile tale și ochelarii nu te fac să arăți mai bătrână, stau fain, mulțumesc, să rămână. Alexandru Pruneanu 3568, dacă s-ar duce la penitenciar un an, eu cred că își va reveni. Aici nu gândiți deloc. Și așa este, de vină sunt părinții lui, el nu are anturaj, toată lumea fuge de el și le e frică de prezența lui. În primul rând, nu e frică nimănui de el, poate doar de gura lui mare. Doi la mână, cu ce ajută penitenciarul, cel puțin penitenciarul din România, un tânăr în situația lui și cu problemele care el le are, cu ce crezi tu că l-ar ajuta dacă nu să-l afunde mai rău pe drumul ăsta? Întreb. Cu ce l-ar ajuta decât să-l înfunde mai tare pe acest drum? Dimpotrivă, eu nu cred că aia este calea pentru el. Eu cred că un centru de dezintoxicare unde să stea între 6 luni și un an, aia ar fi rezolvarea pentru el. Unde să primească ajutor real, da? Nu pușcăria. Ce să caute printre criminali și printre... Nu. Acolo chiar nu are ce căuta. Problemele lui sunt de altă natură. Bun. Marinică Tomegea 8032 spune un lucru mare. Trist, în România sunt condamnați consumatorii și nu dealerii. Adevărat. Ăștia aduc droguri în țară cu voia celor de sus. Mafioți avem în politică, în poliție, la școală educație nu se face pentru droguri, ci pentru LGBT. Domne, ai dreptate. N-am ce să zic. Maria Georgina Aldica 9285. Țara arde, baba să piaptă, întâmpinăm probleme mari, nu interesează pe nimeni de aceste specimene fără scrupule de ultimă speță. Peste tot bla bla vorbind de asemenea scurturi. Păi văd că asculți, că altfel n-ai fi venit aici să-mi dai mesaj. Luiza Purcărea 480. Fiți atenți. Nu înțeleg de ce unii fac ce face această doamnă. Mai bine fiți mai buni și nu mai faceți popularitate pe necazurile unor oameni. Rușine. După ei. Bă, femeie, ești tâmpită. În primul rând că nu mi-am făcut popularitate pe necazurile nimănui. Doi la mână, videoul meu a avut cu totul și cu totul alt scop. Nu să dau în cineva, nici să apăr pe altcineva. Videoul a avut scop de atenționare și de educație. Da? În primul rând, dar probabil că ești prea limitată ca să înțelegi asta. Da? Și ceea ce fac eu este tot o formă de entertainment la care aparent tu ți-ai pierdut timp din viață să te uiți ca să poți să-mi lași acest minunat mesaj. Mă gândesc. Bun. Și nu înțeleg cu ce, cum e, fiți mai buni, dar ce aia, de Crăciun fiți mai buni? Bă, femeie, gândește, înainte să scrii ceva. Andra Rus, foarte frumos ai pus problema. Dumnezeu să le dea putere părinților, aici vorbim de părinți și nu de artiști. Așa este. Metamorfoze R0. Știu că o să am o opinie nepopulară. Nu cred că faptul că are familia lui bani e problema, ci faptul că părinții fiind celebri au fost mai mult pe la muncă decât în viața copiilor. Așa e, n-ai o opinie nepopulară, așa e. Doresc titluri de stămuța în coadă. Te pup, mega dulce. Radu Niculina 2750, trebuie să te anunț ceva. Mesaj lăsat. Ne deranjează o jignire din partea unui drogat, dar nu ne deranjează ce ne fac parlamentarii. 1. Unde-i jignirea și cine a fost deranjat? Că eu nu înțeleg. Și 2. Aici nu facem politică.
Aici nu facem politică. Deci, cu politica, vă rog, căutați rapid, degajați terenul, căutați alt canal. Liliana, pe 31496, pe cine interesează un drogat drăguț aparent pe tine, dragă doamnă, care ți-ai răpit în timpul tău și ca să urmărești și ca să-mi lași mie un mesaj. Deci, aparent, te interesează. Alin Bunduc, un aurolat drogat și bețivan la spital, ar trebui să-i dea o injecție pentru liniștire, o injecție letală, de exemplu, cred că aia ți-ar cam trebui ție, bosulică. Știi? Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Nu mai fiți tâmpiți. Și dacă sunteți, fiți pentru voi la voi acasă pe timpul vostru. Încercați să nu mai vă afișați în public și să arătați cât de proști sunteți, nu de alta, dar de lumea de voi. Și până la urmă, pe mine, că mai îmi băgați încă 3 kg de carne în frigider, nu mă interesează foarte tare. Eu sunt un om asumat care știe foarte bine că în momentul în care deschide camera și se filmează spunând niște lucruri, foarte mulți isteți vor veni să-mi explice că va cam punge. Mi se fâlfâie pe stânga sau pe nicio parte. Da? Ca să ne lămurim. Floarea Mierlacioiu 630, bani făcuți ușor, ironia soartei. Avalanche 9026, păi de ce o faci, soro, views pe necazul altuia să-ți fie rușine? Ești prost, stai jos, data viitoare poate mai gândești un pic și poate, știi, așa. Avalanche 9026, nu se lasă pe turnantă. Voi ăștia care bârfiți să vă dea Dumnezeu tot așa belele în familie să vă săturați. Ești extrem de prost, nu doar prost. Deci ești, deja nivelul de prostie se duce înspre minus. KMZSYLR, nu mai dați vina pe părinții lui, poți avea părinți de nota 20 și să o apuci pe căi greșite din diverse motive. Și asta e adevărat. God bless everyone. Da, frate, și asta e perfect adevărat. Ana Maria vine și spune cazuri rare. Nu. Cazuri mult mai dese decât îți poți imagina. Mihaela Gheortu 5715, numai părinte să nu fii în astfel de situație, e îngrijorător ce se întâmplă cu tinerii din ziua de azi. Așa este. Ana Maria vine și spune, când ești părinte cu adevărat, n-ajunge copilul așa de multe ori și răsfățul excesiv dăunează. Cine decide cine e părinte cu adevărat sau nu? Eu credeam că o mamă care naște un copil sau o mamă care adoptă un copil este părinte. Adevărat. Că nu e real, nu e fake. Nu e făcut cu AI-ul. Cum stă treaba? Zic, cum stă treaba? Mă întreb. Mariana Grosu, un Paște binecuvântat în pace și liniște sufletească, mulțumesc pentru postare, mulțumesc tare mult și eu la fel. Maria Adan, sărbători fericite, mulțumesc la fel. Rodica Dobre, 3371, Paște fericit, ești un om minunat și te apreciez din suflet, să rămână mult, vă pup, mulțumesc, Paște fericit. Daniela Taiteanu, BU5XM, felicitări, avem de învățat din acest documentar pentru copiii noștri, mulțumesc tare mult, asta a fost și scopul și vă mulțumesc că v-ați dat seama. Chelu Claudia, mulțumesc, sărbători fericite. Mioara Momeu 2771, mulțumim Gabriela, Paște fericit îți doresc ție și celor dragi ție, mulțumesc tare mult la fel. Flora 2588, dragă Gabriela, ce-mi place cum le dai peste nas la unii în comentarii, ești fenomenală, uneori abia aștept să citești comentariile, să mă amuz de răspunsurile tale, Paște fericit îți doresc. Stai cu minte că astăzi vezi că nu avem comentarii mai mult decât video, dacă e, că avem deja jumătate de oră. Te pup, Paște fericit. Duca Petru, seara, bună seara Gabriela, bună seara. Eleonora Stroie 8899, vă mulțumesc cu multă plăcere. Chelu Claudia, despre caz ca de obicei, mulțumesc pentru tot efortul depus, dar răspunsul tău la comentarii a fost un deliciu. Te pup, să rămână. Andreea Mihaela Anastase, bună draga mea, te pup, bună. Gheorghe Popa, ai mare dreptate, un caz foarte trist, din păcate așa este. Viorica Blioju, mulțumesc, cu multă plăcere. Viorica Parapuf 2424, Doamne ferește, banii nu aduc fericirea, nu întotdeauna, deja am mai vorbit. Carmen Batu 5869, ferească Dumnezeu cum a ajuns băiatul acesta. Bogdan Octavian Călin 755, ipocrizia produce victime, compătimesc aceste două familii, face și despre Orgulescu. Ce frumos ai spus, fix cam ce am spus eu până acum, ai cam rezumat tu. Mulțumesc. YK 5509. Eu am întrebat inteligența artificială despre caz și a confirmat că e adevărat și că s-au luat toate măsurile sau, mă rog, aproape toate măsurile pentru a evita astfel de situații. Referitor la cazul Fulgi, sigur și părinții au partea lor de vină, dar așa suntem genetic făcuți să ne apărăm copiii indiferent de situație. Așa este. Mulțumesc, bravo, felicitări pentru gândire, mulțumesc. Mariana Ilinescu 4081, atâta timp cât părinții îl susțin, nu se va schimba și degeaba se zbate să-l recupereze, așa sunt jigodile cu bani, mai ușor cu jigodile, da? Mai ușurel, așa, mai tango, mai piano, cu pianul pe scări.
Gabriela Lucia Speranța 658. E trist ce îi se întâmplă ca persoană, dar și mai trist e faptul că acest băiat cu mari probleme a ajuns practic o vedetă în România și crede un model negativ pentru tineri. E păcat că s-a întâmplat asta. Nu doar el a ajuns așa, dar vine Florina Cosma 5248 care îmi spune: ia vezi, nu-ți mai dau ochii peste cap că ești penibilă. Cred că ești o iubitoare de știri culese din mass media, cele de scandal. Dacă tu nu ai ce face și altă ocupație nu ai, mai bine publică ceva frumos, nu promova toate scursurile și toate javrele. Du-te la muncă, lasă toate mizerile, lasă aceste mizerii să nu mai apară nicăieri. Mi este silă să ascult aceste știri care pentru una ca tine sunt de senzație. Noroc cu Facebook-ul că așa vă câștigați pâinea care o pui pe masă. Pentru tine și probabil pentru familia ta cu aceste informații de căcat. Dragă doamnă Florina Cosma, în mod public îmi susțin ceea ce spun, că ești foarte proastă, foarte redusă. La asta cu ochii să știi că e genetic, n-am ce să fac. Pot să mor eu dacă știu când mi dau peste cap. Nu public pe Facebook nimic. Dacă ai fi avut bunul simț, dar nu l-ai, să te fi uitat o secundă să vezi cu ce se ocupă canalul ăsta, ai fi văzut că e un canal unde nu o să găsești știri din mass media și nici știri senzaționaliste și nici știri despre vedete, ci vei găsi cazuri de true crime sau cazuri care au oarece deviații de la normal, evenimente de genul, unde încerc să educ animale ca tine, care nu gândesc. Încă nu mi-am pierdut speranța. Acum să vedem, poate nu o să mi-o pierd nici, da, poate că mi-ar place să fie excepția care confirmă regula, dar rămâne de văzut. Ce nu înțelegi dumneata? Genul ăsta de muncă este tot o muncă pe care, ce să vezi, nu-l poate face oricine. Cineva ca tine, am mari dubii că ar putea să facă ceea ce fac eu. Ai cumva idee cam câtă muncă este în spatele unui caz pe care eu îl prezint într-o oră aici? Nu cred că ai. Cred că n-ai fi capabilă să citești sau să te documentezi nici măcar 10 minute. 10 minute din ceea ce fac eu. Orice gen de muncă, câtă vreme nu furi și nu dai în cap, este o muncă care trebuie și ea remunerată. Faptul că eu câștig bani din vizualizări plătite de Google AdSense, nu văd care este problema dumitale. Nu te obliga nimeni să te uiți la un video, nu-ți convine, nu te uita, nu da click. Când ai dat click pe poză, știai despre ce va fi video, pentru că era imaginea de thumbnail și scria titlul. Nu te puteai aștepta ca la acest video să ți se auzi basmul cenușăresei. Deci nu mai fi ipocrită și bagă-ți cuvintele în partea dorsală unde nu te atinge soarele sau poate te atinge, cine știe, da? Și altă dată abține-te, pentru că acum o să-ți las comentarii aici că mi se rupe mie de comentariul tău, dar dimpotrivă îmi faci trafic pe pagină, mă ajuți, știi, dacă e să fie bine. Data viitoare, dacă mai devii impertinentă, o să te blochezi direct și o să trebuiască să-ți faci alt cont de YouTube ca să poți să mai scrii alte mizerii și tot așa. Gabriela, așa. Viorica Manole 5823, n-am înțeles exact ce a vrut să zică, că a scris sănătate, să faceți bani mulți pe vizualizări, mulțumesc. Nu sunt așa mulți cum ai crede, dar mulțumesc. Bravo că ești deșteaptă și ai turma alături de canalul tău. Nu înțeleg cine-i turma, nu înțeleg, aici m-a pierdut. Deci aș vrea niște lămuriri dacă se poate. Dar, din fericire pentru mine, și Gabriela Lucia Speranță 658 a venit și a scris fix ce am avut eu nevoie, acum văzui mesajul, unde a întrebat mare turma, și pe mine și eu aș vrea să știu. Am avut o discuție ultra mega interesantă și dulce cu doamna Ivan Vali, pe care o îmbrățișez și o pup pe această cale. Nu mai citesc toate mesajele, că sunt vreo 8-9 mesaje, dar ce vreau eu să rețineți din asta este că îmi doresc să mă challenge-uiți, îmi doresc să veniți cu argumente și cu idei diferite de ale mele. Eu nu caut aici ca toată lumea să spună ca mine. Mie îmi place să discut, îmi place să dezbat și îmi doresc ca voi să nu fiți de acord cu mine, dar la fel cum a făcut doamna Vali, să veniți și să-mi ziceți: băi, uite, eu văd lucrurile pe unghiul ăsta, da? Deci așa, mi se pare foarte mișto. Solange Donenfeld spune: Fulgi are cu adevărat probleme, drogurile au șters complet creierul, nu aș merge de departe, ar trebui să fie internat la Obregia pe mult timp. Într-adevăr, asta este, așa este.
Maria Teo 613, deja m-am înfuriat, două scursuri ale societății. Hai să nu-i comparăm totuși unul cu altul, că sunt niște diferențe foarte mari. Fulgi totuși a fost un tip care este un muzician foarte dotat, indiferent de restul problemelor. Eu sper să depășească asta și să se întoarcă la pasiunile și la studiile lui, pentru că aia este drumul lui, da? Elena Gabriela Doroftei, care îmi spune: vei ținut companie că te-am pregătit salata de băf și sarmalele de Paște. Cu privire la băiețașul ăsta, are probleme grave la mansardă din cauza drogurilor. Se știe destul de bine că la un moment dat, după consum îndelungat, se dezvoltă schizofrenie, paranoia și alte simptome. Cred că va scăpa bazma curată, cumva banii vorbesc și părinții au destui. Nu neapărat, nu se dă neapărat mereu în boli mentale, dar eu sper sincer ca la el să nu fie cazul, da? Să fie doar niște tulburări acum de moment. Ionela 8383, nu te băga în politică pe acest canal, ar fi păcat. Măi, eu nu vreau să fac politică, deci eu dacă aș prezenta, încă tot sunt în dubii cu alegerile. Dacă aș veni să prezint cazul alegerilor, ar fi total fără politică. Văzând acum valul ăsta de nebunie care a fost după cazul lui Fulgi, mă gândesc că probabil aș atrage mai mare circoteca veseliei încă nu știu. Încă nu știu. Cazul lui Mario Iorgulescu l-am lăsat pentru că pe 1 aprilie a avut loc un termen, ultimul termen, de care încă nu se știe nimic ce s-a întâmplat și mai aștept câteva zile să văd dacă mai apar ceva informații ca să le pot lipi și așa. Cam ăsta a fost de fapt și de drept motivul pentru care încă nu, adică pentru care nu l-am făcut în seara asta, dar acum vorbind ce este, nu mi-era mie de carnea din frigider aia, spanac. Dar cazul cu alegerile încă, știți cum e, seara când mă culc mă gândesc, băi, hai să-l fac totuși, hai că am suficiente informații, hai să-l fac, hai să nu știu. După aia mă gândesc, hai că parcă mi-ajunge, cât așa m-am încărcat de Doamne ajută, hai să nu înțeleagă lumea, pentru că deci eu sunt total apolitică, încă o dată, eu am privit tot cazul ăsta cu alegerile, l-am privit prin prisma unui om total scos afară din ideea de politică. Deci nu l-am văzut ca pe ceva politic, l-am văzut ca pe un puzzle, ca pe, da, total diferit. Adina Iulia Păun, pe calea asta o să-mi cer scuze încă o dată. Dragă Gabriela, apreciez extrem de mult munca pe care o depui pentru aceste documentare, însă o mică corecție: Bogdan de la Ploiești și BDLP sunt aceeași persoană. Mi-am dat seama de-abia după aia, eram destul de obosită. Întâi îți jur că am crezut că BDLP ăsta este o altă prescurtare de la traperi ăștia care au răsărit ca ciupercile după ploaie și la copii ăștia. Nu cunosc foarte multe persoane din mass media română sau din muzicieni ăștia noi care toți sunt pe val și m-am gândit că el, săracul, cum să certa cu toată lumea pe TikTok, zic că o mai fi fost încă unul cu care s-a certat și cu ăla, că l-am găsit în 3 surse, chiar m-am uitat după aia, exact așa scria BDLP, știi? Și nu scria nicăieri. Și după aia am realizat cât de proastă sunt, zic, zic, n-ai cum. Deci nu m-am gândit că știi, că este prescurtarea de la el. Dar în tot cazul am trecut în primul comentariu acolo că na. Maria Teo 613, dar mulțumesc tare mult încă o dată, mulțumesc pentru remarcă și chiar vă încurajez când vedeți că, da, Doamne ferește, e normal să mai spună omul ceva greșit, că acum nu suntem niciunul perfect și eu nu caut perfecțiunea, e normal să mai greșești, nu? Spuneți-mi și imediat rectific, fac un later edit, un ceva și rectific. Maria Teo 613 nu e singurul copil de vedetă, păi nu e singurul, normal, n-a spus nimeni. Liana 5423, da, România e șocată că se droghează niște beizadele. Vai de voi. Băi, fată, tu știi ce înseamnă beizadea? Ai așa idee așa ce înseamnă beizadea și de unde vine termenul? Că dacă nu ai, te sfătuiesc să afli și după aia vezi dacă se potrivește în contextul dat. Am și întrebat-o de altfel acum 2 zile cu cine să ceartă și mi-a răspuns ieri, acum văd, nu mă cer, doar mă amuz. Bine, dar nici asta nu mă face să ajung până la capătul acestei vorbiri fără sens. Păi tu ai început și când arunci cu cuvinte, asigură-te că știi sensul lor. Te rog frumos să cauți ce înseamnă și cine erau beizadelele și care este povestea beizadelelor, ce-i cu ele și dacă cumva termenul este corect folosit în acest context. Eu cred că nu. Ionela 8383, ador răspunsurile tale la mesaje, îți mulțumesc mult pentru munca depusă, mulțumesc din suflet. Și un ultim lucru pentru Liana 5423, când nu ești interesat de un subiect, treci mai departe. Înțelegi?
Dacă când zgândere ceva în tine, de orice fel ar fi acel ceva, simți nevoia să faci fix ce ai făcut tu. Să lași un comentariu. Pink Rock 8643. Da, Gabriela, te urmăresc cu mare plăcere. Te rog, prezintă și cazul anularea alegerilor. 95% sunt perfect de acord cu tine în cazurile prezentate. Nici n-aș vrea să fie cineva 100%. Admir dicția ta impecabilă și complexitatea prezentărilor. Mulțumesc tare mult. Sanda Maftei Peterson. Eu nu aș sfătui pe Gabriela să atingă acest subiect sensibil într-o Românie pătimașă, împărțită agresiv în două. Fix asta este ceea ce mă reține, Sanda. Știu că Gabriela va încerca din răzputeri să fie neutră, dar și așa hai să ne gândim la Damiana Înfile, la Anca Alexandrescu. Damian a fost cât se poate de neutru și astfel a fost acuzat de ambele părți ale României. Da, știu despre ce vorbești și eu m-am uitat. Floarea Mitrea 1319, toți niște nebuni drogați, așa părinți, așa copii, dar tu de unde știi? Ai fost acolo? Ți-e rușine. Ovi, sunteți măritată. Sunt măritată, foarte fericit măritată. Ceea ce îți doresc și ție. Sper că e totul bine și îți mulțumesc. Daniela Dumitrescu, o inimioară și pentru tine, mulțumesc. Livia Q4R, ce mă bucur că pentru prima dată am ocazia să intru imediat ce ai postat. Îți urez sărbători pascale cu liniște, pace, fericire și sănătate. Mulțumesc tare mult, ție la fel. Ia Fotos CSV, Paște fericit, mulțumim mult, mulțumesc la fel. Shadow Green 16, sărbători fericite, la fel ție. Nadia George 2341, mulțumesc frumos, sărbători binecuvântate. Maria Boghian, Simona Balmoș, mulțumesc tare mult și vouă la fel, sărbători fericite și toate cele bune. Daniela GI6JY, v-ați pus în locul părinților măcar un minut să simțiți cum este, fix de aceea este videoul făcut așa cum este, că m-am pus în locul părinților. Datorită faptului că m-am pus în locul părinților, videoul este așa cum este, pentru că altfel în dulcele stil clasic, la modul meu de a aborda aceste teme și aceste videouri, credeți-mă că videoul ar fi fost total altfel dacă nu aș fi făcut acest exercițiu cam de 20 de minute în care să mă pun total și complet în locul părinților din toate punctele de vedere, da? Așadar, cineva care o secundă mi-ar fi urmărit și alte filme, cred că ar fi realizat treaba asta și fără să mă întrebe. Rodica Nonu vine și îmi spune ești pe mână cu clejanii. Ce să zic, decât că atâta poți. Atâta poți, atâta faci. N-am. Iulian Victor 5676 a venit și a spus și el, săracul, la comentariul acestei muieri, mare-i grădina ta, Doamne. Și am spus și eu, zic, da, zic, și mult sargardul. Ce să mai... Inimioare pentru toată lumea care mi-a trimis inimioare. Și acum... Driada 0830, dragii mei, vine și vă spune la videoul de la Google Gemini că îi se pare că este un video foarte lung de o oră. Ziceți și voi dacă e lung sau dacă e puțin sau cum vi se pare. Că ea zice că e mult, că e lung. Mi-a scris acum că e mult. Păi dacă e mult, ce să zic? Eu nu te uita. Stați așa că mai aveam un comentariu foarte amuzant de la o doamnă care tot așa m-a luat ceva de genul. Stați așa. Mariana Magiaru și-a făcut părinții de rușine băiatul dezmățat. Iar o luăm de la început, hai. Da. Găsi. La cel mai sărac criminal din pușcările României, Constantinos Pasaris. Acum 5 ore, Marian Gabriel Vasile 652 îmi spune: da, de unde știi, madame? Iete că scrie în ziare. Am găsit toate informațiile la rubrica Mica Publicitate din ziare, de acolo îmi iau sursele și de acolo știu. Ce zici? Răzvan Popa 2994, femeia a rămas afară și nu a murit pe loc și s-a rugat de el să-l lase în viață. Un taximetrist a văzut de afară toată scena, a sunat la poliție și a zis ce a fost și au zis că e nebun. Au trimis o patrulă și s-a confirmat că e așa. Păi și pe ăsta să-l ierzi, pe băiatule? Pe ăsta să-l ierzi și să ai milă de el? Nu, niciodată. În schimb, Ionuț Tănăsie 8054 are nesimțirea să vină să-mi spună cazul vechi ceva mai nou și tu ai ascultat la altcineva și acum spui aceeași poveste. Ce nu știu unde ai tras tu concluzia asta? Nu știu, că eu n-am obiceiul să știi să ascult pe la alții și să vin să spun aceleași lucruri. N-am obiceiurile astea. Că nu am obiceiul ăsta. Ce să fac dacă nu am?
Victoria Grădinariu 6469. Eu cred că au luat decizia cea mai bună să nu le extradeze. Adică, dacă ăsta ar omora în altă țară, dacă nu e a noastră, să nu ne intereseze de curtea vecinului, nu? Eu cred că e cea mai bună... Asta l-am mai citit. Cine face o crimă trebuie stârpi pedeapsa capitală. Da, l-am mai citit la vremea aia. L-am mai citit. Scuze. Dar uite, mi-arată pedepse, pedepsă, spunea unul aici de pedepsă, mi arată mesajele foarte unele peste altele și e destul de nasol, că nu... Așa. Andrei Budnariu la același video al lui Pasaris, dă-ți demisia. N-am de la cine, că... N-am, că eu lucrez singură pentru mine. Acest job nu-i pentru tine, ai vorbit de toată Europa. Și cu ce te deranjează pe tine că am vorbit de toată Europa când ăla s-a dus în toată Europa? Eu am vorbit de ce a făcut el și prietenii lui, n-am vorbit așa că mă plictiseam, știi? Mai departe. Mama e de la Fetești. La un drag queen celebru, un soț gelos și o amantă obsedată. Adică dumneata ne prezinți informațiile cele mai irelevante. Cred că ai o problemă de gramatică și nu faci deosebirea dintre relevant și irelevant. Cât despre foarte multe nopți nedormite, în altă ordine de idei apreciez că ai renunțat la acele lentile de contact albastre. Fii atent. Hai să-ți explic eu ce reiese din mesajul tău. Că ești o persoană frustrată, care oricum se uită la videourile mele, dar care simte nevoia de cârcoteală doar ca să se bage în seamă, sau care probabil atunci când are probleme în viața lui reală, simte nevoia să vină și să încerce să explice la alții cum stă treaba, în speranța că se va descărca și că va scăpa de problemele personale. Doi la mână. Cine ești tu să-mi ții mie lecții de gramatică? Pentru mine ești absolut un nimeni, pentru că până una alta eu sunt aici în fața voastră, tu ai posibilitatea să mă vezi, eu nu. Deci, diferența este că eu pentru tine reprezint ceva sau cineva, da? O persoană căreia ți-ai răpit din timpul tău liber să vii să-i scrii o chestie. De bine, de rău, de oricum ar fi, ai făcut asta. Pe de altă parte, ai să râzi. Mie îmi plac foarte mult lentilele mele albastre și singurul motiv pentru care nu le-am pus în ultimul timp este unul legat de faptul că nu m-am machiat. În general îmi pun lentilele când mă machiez. Da? Că nu-ți place ție cum îmi stă mie cu lentilele, este atât de important pentru mine cum este praful de pe strada vecină. Înțelegi? Asta ca să mă exprim așa, elegant. Nu mă interesează ce părere ai, atâta timp cât mie îmi place, eu nu ți-am cerut ție să-ți placă cum arăt eu într-un fel sau cum îmi stă mie, că nu ți-am cerut părerea. Nu mă interesează părerea ta. Nu-mi pasă de părerea ta. Este foarte simplu. Cocolino 2018 este pamflet sau adevăr? Păi, dacă ai înțeles ce să zic eu ție? Că atât ai înțeles tu din asta, n-am ce să zic. Eu am avut niște motive pentru care am spus ce am spus la început. Da? Am avut niște motive. Bun, hai că mai sunt câteva, ia stai. Stai așa. Mai erau câteva unde tot așa am fost bălăcărită de diverse. Hanelore Busu 6155, bine ai venit pe canal, bine ai venit alături de noi și mulțumesc tare, tare mult. La fel și Alexandru Pruneanu 3568, mulțumesc tare frumos. Cristi 071, extraordinară dicție și exprimare, mulțumesc. Carafan K, de ce nu înveți să scrii corect dacă tot emiți opinii publice? Ca să mă întrebi tu. Da. Nu știu, mă gândesc. Ia să vedem. Mai departe. Miralex 1025, dai ochii peste cap precum vaca la montă. Să înțeleg că asta e ocupația ta, să duci vaci la montă și să te uiți în ochii lor? Că altfel n-ai avea de unde să știi. N-ai avea de unde să știi. Deci înțeleg că cu asta te ocupi, nu? Alte treburi nu ai.
tot Miralex s-a găsit să-mi explice că sunt foarte obositoare și că ar fi cazul să-mi găsesc să fac propriul content, că nu am spus nimic nou și că ceea ce fac copiez de la alte canale. Am impresia că ori ești cineva de la un alt canal care te plictisești, ceea ce nu cred. Am impresia că probabil în mintea ta faci pe justițiarul canalurilor de true crime și omiți un singur aspect. Toate canalele vorbesc despre aceleași cazuri. Aceleași cazuri le vei găsi dezbătute pe toate canalele. Cele internaționale, de exemplu, se ocupă de cazurile internaționale, iar pe canalele de true crime din România vei găsi în proporție de peste 90% aceleași cazuri. Și știi de ce? Pentru că alea sunt cazurile reale. Că n-ai de unde să inventezi altele. Dar fiecare le explică, le povestește, le detaliază în felul propriu. Fiecare se uită în alte surse de documentare. Fiecare își face propria poveste. Da? Că tu ești o persoană cu un intelect redus și incapabil să înțelegi anumite lucruri, asta nu e problema mea. Da? Bun. Ca să lămurim lucrurile, cine nu înțelege că entertainmentul, ceea ce fac eu este o formă de entertainment, da? Care eu îmi doresc să devină un entertainment educativ, informativ, din care toată lumea să aibă de câștigat, da? Este absolut normal ca oricine să fie remunerat pentru ceea ce face. Și este absolut normal ca dacă îmi și place ceea ce fac, să continui. Ok? Cel puțin așa văd eu lucrurile. Că sper ca la un moment dat, în timp, într-un an de zile, în 2 ani de zile, să pot să spun că am ajuns să fac doar asta full-time, asta este un lucru. Atunci probabil că vom avea mult mai multe episoade, atunci putem să vorbim de alte lucruri. Deocamdată mai fac și alte lucruri pe lângă, pentru că nu mă întrețin din YouTube, da? Dar să sperăm că se va ajunge și la acel punct. Nu văd absolut nimic rău în asta. Evoluăm, lumea în care trăim noi evoluează. Lumea acum, în caz că nu știți, unii dintre voi care bateți câmpii fără grație, în caz că nu știți, lumea nu se mai uită la televizor, lumea se uită pe YouTube. Fiecare canal de YouTube a devenit mai mult sau mai puțin un fel de mini-canal de televiziune. Pentru că oamenii acum, conform studiilor și analizelor făcute în ultimii 2 ani, oamenii nu mai caută posturile de televiziune. Oamenii s-au întors spre YouTube, unde pot să-și aleagă la ce se uită. Tocmai de aia, nu-ți convine la ce te uiți, schimbi canalul. Este foarte simplu. Nu ești reținut ca la televizor de 30 de canale sau câte ori fi, da? Că nu știu, că nu mai am de foarte mult timp televiziune în casă, da? Deci, nu-ți convine? Schimbi canalul. Pe YouTube ai o multitudine de alegeri. Cam asta am avut eu. Doamne, am reușit să vorbesc 2 ore. Bun. Dragii mei, încă o dată, sărbători fericite. Nu uitați de ce v-am spus, care ați mai rezistat pe aici, pe lângă mine. Săptămâna viitoare iarăși avem niște cazuri foarte interesante și o să vedem când o să introducem și cazul Iorgulescu. După cum am zis, mai aștept un pic să văd ce se întâmplă și mai sedimentăm lucrurile, să mai așezăm carnea aia în frigider așa pe straturi, să se sedimenteze așa puțin, să se așeze un pic. Cam asta. Vă pup, vă iubesc, vă îmbrățișez, vă doresc tot binele din lume, sărbători fericite, nu uitați acolo de like, hype, abonare și alte mici atenții și până data viitoare să ne vedem și să ne revedem cu bine, dragii mei. Pa, pa!